am garanție aia, 10 ani, 8 ani sau fiecare producător încearcă să oferă garanție cât mai lungă. Dar ce mă fac după ce se strică acea baterie? Prețul este usturător pentru mulți dintre noi. Okay. Și tocmai din acest motiv, la acest capitol a câștigat mult teren acei producători care s-au bazat mai mult pe mașini hibrid. Frica cea mai mare este pentru cei care își doresc aceste mașini la mâna a doua. Pentru cei care și le permit noi, ar trebui să nu ai nicio emoție. De ce? Pentru că orice producător serios, adică orice mașină electrică, are o garanție de cel puțin 8 ani. Și atunci nu te gândești că timp de 8 ani poți să ai orice fel de problemă. Orice problemă ai avea, ar trebui să se rezolve. Indiferent de gravitatea situației. Deci problema apare pentru cei care cumpără mai ales SH acum. Da. Rămâne Priusul un hibrid bun? Da. Cel mai bun? Cred că cel mai bun. Pentru că este scump ca o mașină full electrică în momentul ăsta. Da, dar în sfârșit l-au reușit să-l fac frumos. Măcar atât. Ce consolare! Eu, spre exemplu, zic că vor evolua foarte mult, sau deja au evoluat, dar costurile destul de mari, la combustibili sintetici. Adică eu acolo văd viitor. Eu văd un... Dar de ce combustibil sintetic? De ce nu în continuare litiu sau de ce nu hidrogen? Eu zic că mașina electrică sau mașina pe hidrogen nu va satisface piața la nivel global. Adică n-ai cum să impui anumitor consumatori să noi cumpărați de acum numai mașini electrice sau numai mașini pe hidrogen. Mie așa mi-e imposibil să cred. Salutare și bine te-am regăsit. Da, ai văzut bine după titlu, astăzi o să încercăm ceva diferit. Poate mă știi pe mine, să zicem așa, unul dintre cei mai mari fani ai mașinilor electrice. Am cumpărat deja vreo 3, folosesc în fiecare zi una. Așadar, cam știu cu ce se mănâncă și se potrivește în stilul meu de viață. Dar nu pentru toată lumea. Nu are toată lumea, să zicem așa, timpul, disponibilitatea sau banii pentru o mașină electrică și nu toată lumea crede că sunt bune și sigure. Eu am și fotovoltaice, am baterie și de casă, am și mașină electrică. La mine se potrivește în stilul meu de viață, dar încă o dată sunt pregătit să înțeleg că sunt oameni pentru care poate nu se potrivesc sau oameni pe care nu le găsesc folositoare. Și atunci cu cine aș putea eu să port o astfel de discuție despre cât de bune sau nu sunt mașinile electrice? Păi cu cineva care trăiește cu ele în fiecare zi și încearcă să le mai și repare. Dar până să trecem la interviu, aș vrea să fac o mică mențiune și mi se pare importantă în acest moment. Multă lume se uită la aceste interviuri și pe mine chestia asta mă onorează. Sunt însă destul de puțini oameni care aleg să devină membri și să susțină direct aceste interviuri. Lor trebuie să le fiu în primul rând recunoscători membrilor de pe acest canal. Dacă și tu vrei să susții aceste interviuri, dacă ți se pară folositoare, poți să devii membru aici pe YouTube și practic să te abonezi cu un abonament lunar. Dacă vrei să faci altceva, nu vrei să devii membru sau vrei să faci și mai mult, poate arunci o privire la link-urile din descriere către sponsorii noștri, iar astăzi o să vezi, spre exemplu, pe parcursul interviului, cel puțin 2 mențiuni importante, una pentru Gadget Boutique, magazinul nostru de gadgeturi, dar și pentru sponsorul nostru Darkom Energy. Dacă vrei și tu să sponsorizezi ca un client de publicitate, ne poți scrie pe contact@buhnici.ro. Ce nu poți însă să plătești este să ajungi la un interviu aici. Au încercat și alții, mai bine anunț public, nu ar trebui să încerci. Așa cum nu a încercat, pentru că eu l-am căutat pe invitatul meu de astăzi, pe domnul Tiron, domnul Ștefan Tiron. Da, bine ați venit, domnule Tiron. Mulțumesc pentru invitație, mă simt onorat. Chiar putem vorbi foarte multe lucruri despre baterii. Presupun că nu avem neapărat timp în acest podcast. Cât timp credeți noastră că este necesar? Da. Dar ce pot să spun pentru început? O baterie, nu știu, se poate asemăna în anumite privințe exact ca o ființă umană. Simte bunătatea dată și îți oferă grijă acordată. Adică tu cum te comporți cu ea, dacă ai grijă de ea, și ea îți va oferi satisfacție în timp și presupun și nevoile pe care le avem zi de zi atunci când circulăm cu astfel de mașină electrică, plug-in, hibrid sau eu știu. Până să intrăm în detaliile astea, aș vrea să-mi spuneți din start, din nou, n-ați primit întrebările înainte, nu știți ce o să vă întreb și nici eu nu știu exact ce vreți să-mi spuneți, dar sunt tare curios să aflu de la cineva care cu asta se ocupă, că aveți un business prin care oferiți service, nu? Și reparații pentru... Doar baterii. Doar baterii pentru mașini hibrid, plug-in sau full electrice. Deci noi încercăm să reparăm acolo unde putem sau înlocuim acolo unde este nevoie doar aceste baterii. Adică doar baterii care
se regăsesc pe mașini, repet, cum am zis, hibride, hibrid plug-in sau full electrice. Un business care nu exista până acum câțiva ani, nu era nevoie de el, acum începe să fie nevoie că se mulțesc genul ăsta de mașini pe stradă și mulți oameni nu știu să le folosească corect sau chiar au probleme reale cu ele care apoi se trezesc că pot fi sau nu rezolvate, unele dintre ele devin foarte costisitoare sau imposibil de rezolvat. De unde aș vrea să încep? Aș vrea să ziceți din start care este chestia pe care oamenii nu o înțeleg și aș vrea dacă vor rămâne cu o singură idee după interviul ăsta, care e ideea cu care vrei să lăsați pe oameni în legătură cu mașini electrice? Ce înțelegem noi greșit în medie, în societate, în România mai ales, despre mașinile cu baterii? Percepția e un pic de greșită, pentru că asta o putem să o numim evoluție. E o evoluție de care avem nevoie cu toții, la un moment dat, dar în momentul de față, mulți dintre noi probabil nu pot face acest pas din cauza resurselor financiare, adică nu toți dintre noi ne putem permite o mașină nouă. Și unii dintre noi preferăm să alegem ceva care e deja testat, deja ceva care a dovedit. Adică încercăm să alegem o mașină fiabilă, care a dovedit deja, o mașină sigură. Și avem frica asta de necunoscut, marea majoritate a celor care nu aleg o mașină hibrid, sau full electrică, sunt cei care nu prea sunt documentați. Adică nu au avut timpul necesar sau, curiozitatea să citească și să vadă că, într-adevăr, sunt mașinile viitorului, dar este un viitor prea, saltul ăsta pentru unii dintre noi este prea brusc. Pentru dumneavoastră care ați deja experimentat genul ăsta de mașină, probabil e o încântare. Că ați văzut, ați enumerat sau vă bucurați de o astfel de tehnologie și încercați să vedeți doar avantajele. Dar sunt și... Văd și dezavantaje. Da. De-aia suntem astăzi aici împreună în studio. Da. Dar, încă o dată, clienții, oamenii care stați dumneavoastră de vorbă, care este chestia pe care chiar nu reușesc să o înțeleagă? Unde greșim? Acum, sunt și multe știri false, nu numai în media din România și în internațional vorbind, că mașinile astea iau foc. Iau foc și mașinile normale, adică orice lucru poate să ia foc. Iau mai multe termice, dar și astea electrice iau foc și când iau foc electricele este spectaculos. Este un incendiu mai grav decât la una pe benzină sau motorină. Da, într-adevăr. Îți trebuie un container, acea mașină trebuie chiar scufundată, că altfel nu prea ai cum să o stingi. E un lucru trist, dar odată cu interesul ăsta din ce în ce mai crescut a nostru, și acești producători de baterii au dezvoltat noi baterii care nu mai au aceste probleme. Avem o frică prea mare de incendiu, asta vreți să spuneți? Una dintre cauze, dar cred că una dintre cele mai mari cauze este că prețurile acestor baterii este un subiect, în momentul de față, acel vânzător de mașină nu prea vrea să-l scoată în evidență. Adică tu cumperi o mașină, te duci, vreau să iau mașina, Tesla sau Nissan Leaf sau cele mai populare mașini electrice, dar bine, am garanția aia, 10 ani, 8 ani sau fiecare producător încearcă să oferă garanție cât mai lungă. Dar ce mă fac după ce se strică acea baterie? Prețul este usturător pentru mulți dintre noi. Okay. Și tocmai din acest motiv, la acest capitol a câștigat mult teren acei producători care s-au bazat mai mult pe mașini hibride. Pentru că e altceva când vorbim de o baterie de 1 kW și altceva 1 kWh și altceva când vorbim de o baterie de, cel puțin 20, 30, 40, 100 de kWh. Deci prețul mare al bateriilor este asta cu incendiile este o sperietoare, nu iau foc chiar așa ușor. Adevărul e că în ultima vreme mă așteptam pe căldurile astea să mai ardă cât o electrică. Nu-mi doresc, dar mă așteptam să văd. În schimb, am văzut multe incendii, dacă te duci spre Constanța la mare, dacă mergi pe autostrăzi, acolo unde mașinile merg într-un regim ăsta în care consumă mai multă putere, se încing și sunt multe incendii. Se vede și pe asfalt că sunt petele alea de arsură. Da. Mai ard și mașinile electrice, dar mai nou ard foarte rar. Asta este o sperietoare care nu e neapărat reală, dar atunci când se întâmplă este foarte urât, mai ales pe mașinile vechi care iau foc, care nu au măsuri de protecție. Un incendiu cu o mașină electrică este ceva, nu vrei să fii lângă. Da. Trebuie să fugi repede din ea dacă se întâmplă. Adevărat. Dar dincolo de sperietoarea asta, noastră spuneți că o problemă pe care o vedeți este
faptul că producătorii, când vând mașinile astea, nu explică cât de scumpă este bateria dacă trebuie să o repari sau să o schimbi după garanție. Da, altfel n-ar fi putut să promoveze astfel de mașini. Pentru că dacă zice din start, de cele mai multe ori aceste mașini electrice au fost subvenționate. Da? Acum mai nou s-au mai tăiat din subvenții. În sfârșit, în mare parte, până în anul trecut sau până anul ăsta, au fost subvenționate. E un lucru minunat. Mai sunt, dar mai puțin. Da, e un lucru minunat. Vă bucurați că s-au tăiat subvențiile pentru astea? Nu, mă bucur că s-au tăiat. Nu. Un lucru, am vrut să zic că faptul că erau subvenționate era un lucru minunat. Acum, de ce? Pentru că astfel, crezi că e o idee bună? Sunt mulți oameni care spun, dar de ce le subvenționăm? Pentru că să promovăm aceste tehnologii. Eu sunt conștient că mașina electrică nu va fi predominantă nici în măcar în următorii 10-20 de ani. Nu va fi, pentru că e foarte puțin credibil lucru ca noi toți să avem puterea oferită de furnizor atât de mare încât să încărcăm într-un timp relativ scurt acea mașină. Într-adevăr, s-au dezvoltat o grămadă de stații electrice la care putem încărca o mașină destul de rapid. Dar chiar și așa, nu ai vrea să-ți petreci mai mult de 10-20 minute într-o stație de alimentare. Okay. Poate unii dintre nici nu avem stațiile de alimentare precum sunt în state mai dezvoltate ca în România. Spre exemplu, te duci în vest și vezi tot felul de pecori foarte bine dezvoltate la marginea autostrăzilor. Da. Acolo poți să-ți petreci timp. Da. Într-un restaurant poți să-ți petreci timp în diverse și faci diverse activități atunci când vrei să faci o pauză. Da. La noi în România, în afară, mai puțin, da. Deci nu prea, la un pecol de la noi în România, indiferent cât e de bine el dotat și cu câteva alimente, cu câteva produse, dar nu ai vrea să stai mai mult de 20 minute. Revenim la IGDLCC îndată ce îți spun despre sponsorul nostru, Darkom Energy, cei care ne garantează că nu ni se sting luminile din studio, adică nu avem niciodată pene de curent. Panourile fotovoltaice, invertoarele și bateriile sunt inima sistemului nostru energetic și cred cu tărie că sunt investiții importante, dar și rentabile. Cu acest sistem am economisit deja mii de euro la facturi, dar și mai important avem electricitatea garantată, fără fluctuații care ne pot defecta electricele și electronicele. Dacă ai în plan să construiești, să renovezi orice fel de clădire, inclusiv industrială, alege o soluție solidă de generare și stocare de energie. Noi colaborăm cu echipa Darkom Energy și îi recomandăm. Haideți să ne mai întoarcem un pic la baterii și pe a veni la asta cu stațiile, că e importantă. Și sunt de acord cu ea până la un punct și eu. Nu să spuneți că producătorii s-au bazat pe subvenții, dar au cam ascuns de clienți sau au mințit prin omisiune faptul că există un cost foarte mare acolo legat de baterie. Auzim de fiecare dată când se face câte un avans tehnologic că o să vină baterii mai bune, cu densitate mai mare, cu tehnologie nouă. Care este problema la bateriile de pe mașinile existente? Pentru că acesta este punctul cel mai sensibil la o mașină electrică, nu motorul, e pe dos față de o mașină termică. Da. La o mașină termică, din momentul în care ai dat prima cheie, puterea motorului o să scadă gradual. Dincoace scade la capacitatea bateriei, dar motorul electric nu prea pierde eficiență. Da. Și atunci, care sunt cu adevărat problemele pe care producătorii nu le spun despre bateriile de pe mașini electrice pe care le vând? Cu niște exemple, că nu să vă loviți de ele toată ziua, mă interesează. Da, sunt mari producători care, în colaborare cu acești producători auto, au făcut niște baterii foarte performante și din ce în ce mai performante. Cum ziceți dumneavoastră, eficiența lor crește, avem baterii cu capacități din ce în ce mai mari, ne bucurăm de o autonomie mai bună, dar acolo să regăsești niște costuri. Deci toată cercetarea asta, noi dacă stăm să urmărim acest subiect, în fiecare zi vedem la știri că a mai apărut nu știu ce tehnologie, nu știu ce tehnologie inovatoare. Dar aceste tehnologii costă impresionant de mult. Adică indiferent ce tehnologie va apărea și indiferent cât de rapid ne vom bucura noi de acea tehnologie, noi tot trebuie să plătim un cost pe acel transport. Adică niciodată în lume nu va exista un automobil care va fi alimentat gratis. Decât doar dacă știm să ne gospodărim, cum ați făcut și dumneavoastră cu o centrală fotovoltaică, da? În care energia solară o transformi în energia de care ai nevoie pentru acea baterie sau, pentru a alimenta întreaga locuință. Okay. Deci doar așa
Dar și acolo, la o centrală fotovoltaică, necesită anumite investiții. Aceste baterii, ca să ajungă la un cost cât mai accesibil, ar trebui să se vândă, adică ar trebui să existe o cerință mult mai mare, prețul de producție să scadă de-a lungul timpului. Cum de altfel s-a întâmplat și la mari producători precum Panasonic, Toyota, Panasonic a livrat în primă parte bateriile pentru Toyota și acum ne bucurăm cu toții de prețuri decente la aceste mașini hibrid pe care Toyota se încăpățânează să le promoveze mult mai mult decât mașini electrice. Haideți să ne întoarcem că trebuie să insist. Da. Care sunt problemele la baterii pe care noastră le vedeți toată ziua în service? Care sunt mărcile cele mai stricăcioase și care sunt problemele tipice pe care le reparați sau nu le puteți repara? Se întâmplă de foarte puține ori ca acel ansamblu de celule să plece din fabrică cu o celulă cu un oarecare handicap. Sunt cazuri foarte restrânse în care un posesor de mașină electrică se sesizează că practic are bateria a apărut o anomalie, o defecțiune. De cele mai multe ori se schimbă acea celulă și se rezolvă problema în perioada garanției. Deci nu se schimbă întreg ansamblu. Și de acolo a plecat și povestea asta că, nu știu, după un rulaj de 200-300 de mii, 1.000.000 de kilometri, lumea trăiește cu impresia, da, domnule, schimbăm o celulă și rezolvăm problema. Nu, sunt lucruri total diferite. Adică e altceva un ansamblu de, nu știu, de 200, 500, 1000 de celule, care a fost exploatat o perioadă de cel puțin 10 ani. Să presupunem că ai făcut în 10 ani, nu știu, 500 de mii de kilometri în cel mai rar scenariu, dar de foarte puține ori se întâmplă să faci acel rulaj. După acea perioadă, tu practic bateria aia nu prea poți să mai repari. Ca să o folosești tot pe acea mașină și să spui, da, domnule, i-am redat o nouă viață. Chiar dacă una dintre celule, sau eu știu, 10 sau 100 de celule le înlocuiești, și celelalte celule au o stare de degradare destul de avansată. Ție pe diagnoză ți apar cele mai slabe. Cele care au cedat atât de mult încât deja au căzut sub tensiune. Deci, ce înseamnă că cedează o celulă? Nu mai poate să mă ofere capacitatea. Ele trebuie să lucreze într-un echilibru aproape perfect. Deci ca să-și imagineze cei care se uită la noi, sub mașină, între roți, este o ladă mare în care bateria mașinii, de fapt, este o colecție de mai multe baterii mici legate în paralel. Da, de cele mai multe ori sunt legate în serie. În serie. Da. Pentru că crește tensiunea, corect. Da. Singurul dispozitiv din lume, sau știu, telefonul mobil sau tableta, este singurul dispozitiv din lume care are doar o celulă. Deci tocmai din acest motiv ne bucurăm de o viață destul de lungă pentru un telefon. Acum nu apar, ținând cont că este o altă industrie, undeva la un interval de 2, 3, 5 ani ne schimbăm și telefonul. Dar este o altă industrie, nu neapărat că nu ne-ar mai duce bateria. Da, dacă te uiți la un iPhone, după 500-600 de cicluri, pierde 15-20% din capacitatea de stocare de energie. Da. În industria auto, ținând cont că suntem nevoiți să ducem acel ansamblu la o tensiune destul de ridicată, de cele mai multe ori peste 200-300 de volți, avem nevoie de, nu știu, cel puțin 100 de celule. Ok. Cel puțin, în seriate. Ele mai sunt legate și în paralel. Deci când le seriem, creștem tensiunea, când le punem în paralel, atunci le mărim un pic capacitatea. Dar puterea totală generată va fi aceeași. Corect. Revin la întrebare. Frica cea mai mare este pentru cei care își doresc aceste mașini la mâna a doua. Pentru cei care și le permit noi, ar trebui să nu ai nicio emoție. De ce? Pentru că orice producător serios, adică orice mașină electrică are o garanție de cel puțin 8 ani. Și atunci nu te gândești că timp de 8 ani poți să ai orice fel de problemă. Orice problemă ai avea, ar trebui să se rezolve. Indiferent de gravitatea situației. Deci problema apare pentru cei care cumpără mai ales SH acum. Da. Pentru că se păstrează garanția la vânzare, la baterie? Se păstrează și foarte mulți dintre noi nu suntem informați corect și confundăm garanția mașinii cu garanția bateriei. Care sunt lucruri diferite. Total diferite. Garanția mașinii poate să fie minim, 3, maxim 5 ani, doar dacă vrei să faci, să o extinzi, te duci mai mult de atât. Bateria are minim 8 ani garanție la orice producător. Nu există în momentul de față producător, chiar și Dacia Spring are garanție de 8 ani. Da? Nu știam. Da. Nu e rău. În limita celor 160.000 de kilometri. Am dat exemplul ăsta pentru că e una dintre mașinile electrice low cost și chiar și acolo
ne întâlnim cu o garanție destul de bună, zic eu, adică 8 ani sau 160.000 de kilometri, ne bucurăm de acea mașină fără să avem nicio emoție, zic eu. Adică atâta timp cât apare o problemă, oricum sunt probleme mult mai simple decât la un motor termic. Eu Dar te sperii când îți pică bateria aia, că ți-e teamă că poate să ia foc sau că te lasă în drum. E o piesă complicată și e o chestie nouă pentru cei mai mulți șoferi. Nu poți să o repari în parcare de capul tău. Nu prea poți să o repari în parcare. Ideea este în felul următor. Tehnologia e atât de avansată încât există zeci, sute de senzori în jurul ei care măsoară fiecare parametru în parte. Temperatură, eu știu, o cădere de tensiune. Orice sensibilitate ar avea acea baterie, imediat ai martori în bord și tu nu mai poți să mai circuli. Asta este destul de deranjant. Faptul că, nu știu, o sensibilitate de asta minoră, care probabil nu ar reprezenta un risc major, producătorul consideră o alarmă pe care trebuie să ți-o dea și să spună, da, domnule, du-te la serviciu, vezi că ceva nu e în regulă. Și vezi că a fost un senzor care a fost, nu știu, deranjat de puțin praf sau, eu știu, o schimbare bruscă de temperatură, ai scos mașina dintr-un garaj unde este rece și te trezești cu mașina în plin soare la 40 de grade și acel senzor detectează acea anomalie care practic nu este o defecțiune și ți apare un martor în bord. Ceva s-a întâmplat la baterie. Corect. Și tu poți să te sperii și zici, mamă, poate fi ceva grav. Atâta Dar nu vine ta, că tu vrei să conduci o mașină bună și atunci dacă ea are martori în bord, trebuie să iei în serios, nu? Trebuie să iei în serios. Și eu totdeauna am promovat, eu nu vreau să fiu înțeles greșit, eu am vrut să fiu realist. Am zis, mașina electrică este bună pentru cei care își permit o mașină nouă. Pentru cei care nu își permit o mașină nouă, mașina electrică nu prea, eu din punctul meu de vedere n-aș mai recomanda. Pentru că costurile unei baterii, chiar și unei baterii SH, sunt destul de mari, atâta timp cât aceste baterii au cerință mare și pe piața de fotovoltaici. Adică a doua viață, să spunem că avem o baterie de 40 de kWh, da? După ce am exploatat-o pe o mașină electrică timp de 10 ani sau, eu știu, 200.000 de kilometri, ea nu mai are acei 40 de kWh, ar avea, să zicem, 20. Jumătate? Există și acesta, în funcție de producători. Adică, asta vreau să aflu. Care sunt mai stricăcioase? Care sunt bateriile, de la ce producători au o durată de viață mai lungă, sunt mai sănătoase, rezistă mai bine în timp și care nu? Chiar dacă Tesla sau, eu știu, orice alt producător poate să impresioneze că primii ani sau, eu știu, primele sute de mii de kilometri, acele baterii nu se degradează decât 5%, eu știu, 10% și tu zici, wow, zici, adică dacă s-a degradat 5% în primii, nu știu, 5 ani, înseamnă că mai ține. Nu, degradarea nu este perfect lineară și perfect echilibrată. Degradarea în primii ani din viață este foarte mică, dar se accentuează odată cu îmbătrânirea acelei chimii și se accentuează destul de grav. Adică orice producător în momentul de față, nu numai industria auto, consideră că bateria are viață până în punctul de 70%. Deci ea, dacă a ajuns la punctul de 70%, nu mai poate fi considerată o baterie garantată. Deci dacă vreau să-mi cumpăr o mașină electrică la mâna a doua și bateria e sub 75%, capacitate, deja mari semne de întrebare. Chiar dacă eu ai zice, da, domnule, nu mă deranjează că e autonomia destul de scăzută, eu oricum o vreau să o iau pentru oraș, mă duc 50 de kilometri, eu știu, dus, 50 de kilometri în toți maxim, 100 de kilometri sunt de ajuns. Dar trebuie să iei în considerare că degradarea care a avut loc până în punctul de 70% este mult mai mică decât degradarea care va urma apoi. Adică poți să te aștepți cu surprize și tocmai din acest motiv orice producător din industria asta oferă garanție până la punctul de 70%. Deci dacă în orice moment din acei 10 ani sau în orice moment din, eu știu, unii dintre ei au limită de kilometri, unii dintre ei n-au limită de kilometri. În orice moment bateria scade sub 70%, acea baterie este schimbată pe garanție. Chiar dacă tu ai spune, da, mă, de la 70% în jos eu pot să mai folosesc. Și într-adevăr, sunt anumite cazuri în care tu de la 70% în jos te mai bucuri de ea. Dar producătorul nu vrea să-și asume niciun risc și în al doilea rând ăsta e un avantaj și pentru noi consumatori. Pentru că vă dați seama că cu cine nu-și dorește să, după 10 ani de exploatare, să beneficieze de o baterie în garanție, gratis. Corect. Deocamdată e valabil ceea ce spuneți, dar cu toate astea te poți trezi că dacă fix pe ce ieși din garanție îți cedează bateria,
te uiți la o mașină care încă arată ca o mașină, dar de fapt este atât de costisitor să o repari încât e o rablă. Deci din acest punct de vedere, de asta în momentul de față, eu personal, prietenește vorbind cu oricine mi-ar spune, domne, ce mașină recomanzi, în momentul de față pentru cei care nu-și permit decât o mașină la mâna a doua, pentru cei care nu vor să-și asume absolut niciun risc, n-aș recomanda neapărat o mașină full electrică. Pentru că am văzut, spre exemplu, Tesla Model S la 5 ani, 6 ani, cu niște prețuri astea, 20 ceva de mii, dar aveau 200-300 de mii de kilometri la bord. Deci e clar că se apropie de numărul de cicluri, e clar că capacitatea aia a coborât deja spre 80%, ar mai fi ceva viață în ea, dar să dai 25 de mii pe o mașină, da, e Tesla, da, e Model S, e mai veche, dar nu e ca la un TDI că te duci și faci motorul. Da. Aici se schimbă bateria. Când vor deveni din ce în ce mai populare și când o să le vedem din ce în ce mai des pe străzi, atunci și costurile de reparație și costurile de înlocuire vor fi mult mai accesibile. În momentul de față sunt inaccesibile din cauza principalului motiv. Tehnologie foarte avansată, super baterii, adică în momentul de față nu există vreun consumator în lumea asta, nici până pe sateliți nu sunt baterii atât de performante cum se regăsesc în industria auto. Deci industria auto i-au trebuit să studieze și să implementeze aceste baterii încât să ofere cerințele astea pe care le avem noi. Avem nevoie de o autonomie cât mai mare și o durată de viață cât mai lungă. Și bineînțeles, eficiența lor, adică să ai un consum cât mai redus, să nu te trezești că degeaba ai 100 de kWh dacă tu consumi 30 de kW la 100 de kilometri. Sau eu știu... Corect. Dar, repet... Cum se întâmplă la unele mărci. Da. Cum se întâmplă la unele mărci, pentru că fiecare producător în parte își alege o anumită categorie și eu ce vreau să vând? Vreau să vând performanță sportivă, vreau să vând fiabilitate sau vreau să vând nu știu, fiabilitate sau o durată de viață cât mai lungă. Asta până la urmă face diferența între cum te simți la interior, dar în realitate de desubt, bateriile acestea sunt mult mai asemănătoare între producători, nu? Ăsta e iar un alt aspect care probabil la un moment dat se vor înțelege producătorii sau nu știu, se vor bucura de un producător care promite sau eu știu, a dovedit deja calitatea unei baterii și siguranța și atunci clar că dacă producători precum Tesla, Nissan sau nu știu vor alege un singur producător de baterii, ne-ar veni și nouă mai ușor și mai accesibil să poți înlocui după una pe alta. Adică eu nu cred că s-a întâmplat vreodată ca Tesla să cedeze partea asta de baterii. Chiar dacă le produce în altă parte, sunt pe specificațiile, pe rețeta lor. E adevărat și lucrul ăsta, dar probabil într-un viitor mai îndepărtat, nu știu, va exista și posibilitatea asta. Pentru că doar așa putem noi, ca consumator final, putem noi să ne bucurăm de... Să se ieftinească și să poată fi mai ușor de reparat. Da. Ok. Bun, deci asta este problema cu mașinile electrice aparent mai ieftine la mâna a doua, pentru că li se prăbușește fiabilitatea dintr-o dată. Acum, nici pe partea cealaltă n-am mai văzut așa multe mașini termice care să se comporte bine după 150-200 de mii de kilometri. Din păcate, da. Nu mai sunt vremurile alea că mașinile țineau 500 de mii, 800 de mii, 1 milion de kilometri. Deși la camioane avem chestia asta. Da, încă mai avem și surprinzător, un lucru chiar plăcut. Spre exemplu, eu nu vreau să fac reclamă absolut niciunui producător. Eu mă ocup de baterii și cam atât. Oricum, producătorii auto au spus în felul următor. Noi nu putem să facem bateriile astea așa. Deci ne folosim de firme care produc baterii. Cu excepție. Da, Tesla și-au început să-și facă. Dar și Tesla se mai folosește de... Corect, a lucrat cu Panasonic la început. Dar eu, spre exemplu, dacă vreau să-mi iau bateria de la Panasonic, eu, spre exemplu, sunt deținător de, nu știu, de Toyota. Și știu că bateria a fost produsă de Panasonic. Eu mă duc la Panasonic, cioc, bat la ușă, bună ziua Panasonic, vreau și o baterie pentru Toyota. Nu, acea baterie nu există în vânzarea acelui producător. Acea baterie poate fi cumpărată doar de la Toyota. Pentru că Toyota a investit în acea tehnologie, garantându-i acelui producător de baterii că pe o perioadă de, nu știu, 20, 30, 50 de ani, el va fi singurul cumpărător. Okay. Și el va vinde mai departe acel produs. Un lucru bun din anumite puncte de vedere, dar din alt punct de vedere, tu practic ai făcut monopol pe aceea. Adică ai zis, domnule, tu trebuie să produci doar pentru mine aceste baterii.
nu ai voie să le vinzi în altă parte. Dar odată cu popularitatea a crescut și practic faptul că au reușit să vândă destul de mult și de bine, prețul de producție a scăzut foarte mult. A mai scăzut, dar încă mai e loc. Slavă Domnului că avem ceva competiție și mai ales producătorii chinezi trag de preț în jos, că altfel, nu știu, dacă ar fi fost să ne bazăm doar pe producătorii europeni, cred că le mai puneau un mâner cromat, dar țineau prețul sus. Și am vrut să scot în evidență faptul că Toyota, spre exemplu, unul dintre pionieri, așa, a mai fost și Honda pionier, dar Honda a stagnat. Toyota a evoluat, a încercat să mai inoveze anumite lucruri. A reușit în momentul de față la o baterie de 1 kW să ajungă la un preț de... Da, ai putea să spui prețul per kilowatt e destul de mare, 2000 de euro. Când stai să cumperi o baterie de 100 de kW, care prețul per kilowatt e mult mai mic. Dar ținând cont că e o baterie întreagă la 2000 de euro, eu zic că e un preț decent comparativ cu orice alt producător la care probabil, nu știu, la o baterie de mașină plug-in sau la o mașină de full electric, deja vorbim de la 10.000 de euro în sus. Deci asta este problema. Dacă vreau să schimb o baterie la o astfel de mașină, dacă e de hibrid, începe de la 2000 și dacă este full electrică, începe de la 10.000 discuția. Da, plug-in este practic treapta dintre ele, adică avem de-a face cu o mașină care ne putem bucura de o autonomie de undeva la 50, maxim 100 de kilometri, dar în același timp full electric, așa, și după ce nu mai am acea autonomie, se comportă ca o mașină hibrid normală. Și aici împace ambele. În teorie. Da. Dar în practică cum e? În practică, marea majoritate a producătorilor nu au reușit să dovedească fiabilitatea acestor ansamble și se folosesc și de motoare electrice, se folosesc și de baterii, se folosesc și de motoare termice și tu, ca consumator, zici, băi frate, dar deja sunt prea multe ansamble aici și... Sunt două mașini într-una. Sunt două mașini într-una și zici, păi, mi se strică și asta, mi se strică și asta, mi se strică și asta, eu sunt bun de plată. Și parcă n-ai vrea o astfel. Dar se strică, pentru că dumneavoastră cu asta vă ocupați și de asta voiam să aud. Una din chestiile despre care auzim destul de puțin este, ok, producătorii, mai ales producătorii europeni, țin cu dinții de hibride și de plug-in hibride. Cât de stricăcioase sunt? Destul de stricăcioase, din păcate, dar acum poate și noi avem pretenții foarte mari. Adică mulți dintre noi am vrea să le exploatăm până la, nu știu, peste 500.000 de kilometri. Dacă tu te-ai bucurat de mașina aia 100, 200, 300 de mii, n-ai avea nici cea mai mică problemă. Adică până într-un interval de vreo 300.000 de kilometri. Dar de la 300.000 de kilometri în sus, cei care, eu știu, fac ride sharing sau le exploatează au un rulaj din ăsta destul de agresiv cu ele, zic, aș vrea să mă bucur mai mult de 300.000 de kilometri. Exact cum a spus dumneavoastră de camioane. Adică un camion la 1.000.000 de kilometri deja zici că de-abia e prima etapă. Da, de-abia e rodat. Da. Așa și cu aceste mașini. Dar în momentul de față, eu, spre exemplu, personal, pentru mine, vreau să-mi iau o mașină electrică, plug-in sau full electrică. Dacă mi-aș lua hibrid, nu mi-aș lua nimic altceva decât Toyota, Lexus, Mitsubishi. Nu vreau să le fac reclamă doar la acești trei. Puteți să ziceți ce vreți noastră, că nu suntem plătiți de nimeni din industria auto. Există o mită, așa că aș fi luat vreodată bani de la Tesla sau ceva. Tesla nu plătește publicitate și nici nu mă interesează chestia asta. Mi-am luat ce mi-am dorit eu. Dar asta nu înseamnă că ce mi-am luat eu e bun. Pe mine mă interesează exact ce vedeți noastră în service, pentru că de la producători, eu din serviciurile lor nu aflu mare lucru. Am avut aici pe cineva de la Eurial, pe Lucian Vișan, care mi-a spus că, într-adevăr, sunt mai greu de reparat și sunt mai scumpe de reparat. Dar n-a intrat în foarte multe detalii. De-aia tot insist să aflu de la noastră care sunt alea mai bune și care sunt alea mai stricăcioase și ce se strică mai ales la ele. Deci în momentul de față, ca ansamblu, ca hibrid, sunt destul de fiabile cei care le-am menționat puțin mai devreme. Deci Toyota, Lexus, Mitsubishi. Ei au reușit să dovedească deja. Deci nu că doar au promis. I-au zis, domnule, noi oferim garanții de 10 ani la această baterie. Mitsubishi chiar a fost unul dintre primele SUV-uri plug-in hibrid, deci nu a existat. Până să scoată Mitsubishi plug-in hibrid, nu a existat. Ok. Așa. Și Toyota a fost pionierul la aceste mașini. Când vorbim de mașini electrice, tot acolo m-aș duce. M-aș duce la cei care au început. M-aș duce către Nissan și către Tesla. Nissan? Da. Aud multe plângeri în legătură cu bateriile de litiu. Da, ei fiind primii, au avut și cel mai multe de... Deci ei au
tot experimentat și alții doar au cules, au văzut tehnologia, au copiat un pic de acolo, de acolo. La noi în Europa eu am văzut că e ușor umbrit Nissan, nu? Da. Din cauza Renault. Renault a copiat un pic de la Nissan cu Renault Zoe. Eu, spre exemplu, mie Renault Zoe mi se pare o mașină de bălci. Adică dacă te sui într-un Renault Zoe, nu vezi nimic altceva decât, nu știu, o mașinuță, mie mi se pare de jucărie acea mașină. Adică Da, dar e fâșneață. este fâșneață, dar nu-ți dă impresia de o mașină. Adică vrei să te sui într-o mașină, e altceva când te sui în Tesla, spre exemplu. Să vede că e și mașină, pe lângă tehnologie, pe lângă multă tehnologie. Nu, e o mașină corectă. E o mașină corectă, da? Și se mișcă bine. Adică, dar din nou, nu suntem aici ca să le lăudăm. Nu să-mi spuneți că în afară de japonezi și de americani, europenii sunt slabi sunt la început. Sunt slabi. Cum adică sunt la început? BMW-ul i3 are mai mult de un deceniu. Are, dar cum să zic, au fost și probleme. Au fost probleme pe care le-au rezolvat într-adevăr în perioada de garanție. Nu au fost așa probleme să le scoată după piață sau să zică, da, domnule, nu a fost un produs corect. A fost un produs corect. Dar tot Tesla rămâne lider mondial, spre exemplu. Vinde cele mai multe mașini și deja sunt la punctul la care nu doar că vând cele mai multe mașini electrice, au modelul cel mai vândut din lume, indiferent de motorizare. Deci Tesla e o companie care a confirmat și la ce slabă rețeaua de service au, pentru că trebuie să spunem chestia asta, că dacă vrei să repari tinichigerie la Tesla, o să stai de o să te plictisești. E foarte rău la service la ei. Din păcate, da, și în anumite zone chiar nici nu prea mai poți face asigurare. Am auzit că în Republica Moldova au fost refuzată de o companie de asigurări, Casco, pentru că nu, practic... Tu să pui pe platformă să trimiți la București. Da. Și eu am fost unul dintre pionieri, că am avut primul Model 3, primul Model Y, de fiecare dată când am avut vreo problemă la ele, trebuie să mă duc în Austria, am fost de vreo 2 ori pe acolo, până când am venit serviciul în România. Dar chiar și acum, spre exemplu, oamenii de la serviciul din București sunt foarte de treabă, dar sunt puțini. Da. Adică Tesla trebuie să mai deschidă. Știu că este în lucru încă, trebuie să deschidă cât de curând, încă un centru în Pipera. Da. Va mai fi un centru mare Tesla în Pipera, cred că mai ales cu parte de service, că e nevoie, că s-au mulțit. Da. Adică prin nordul Bucureștiului zici că ești în Los Angeles. E densitatea de mașini electrice ca în orice capitală civilizată. Dar asta nu înseamnă că rețeaua existentă face față și dacă ai orice fel de problemă de service, o să stai prea mult. Este o chestie jignitoare pentru mulți dintre cei care dau mulți bani pe o mașină, indiferent că e electrică, că e Tesla sau indiferent de marcă, să stai atât de mult. Deci și asta, din punctul meu de vedere, este un lucru negativ pe care trebuie să-l punctăm, că chiar și acolo unde există service, se stă foarte mult până ajungi să ți-o repare cineva, pentru că nu poți să o repari singur. Nu sunt chestii simple de reparat la mașinile astea și chiar și structural sunt sofisticate și scump de reparat la tinichigerie. E adevărat și lucrul ăsta, dar, repet, pentru o mică parte din populație care nu ar avea nicio problemă în achiziția unei mașini noi, financiar vorbind, da, domnule, mi-au mașină nouă pentru că mașină nouă mi-am luat dintotdeauna. Da. Așa, eu chiar încurajez, adică n-aș vedea de ce nu mi-aș lua o mașină electrică. Îți permiți o mașină, ia frate, electrică, până la urmă este evoluție, este tehnologie, adică nu e ceva care să zici că, domnule, toate mașinile electrice au foc. Nu, în niciun caz, că mai vedem noi în media o groază de fake news-uri astea, că așa, asta e partea a doua, dar câte fake news-uri nu sunt. Mie mi se pare un pic uimitor că Tesla a ales să facă un supercharger în subteran la -2 în promenadă. Da. Și funcționează deja de 2 ani. Și n-a fost niciun incendiu încă acolo. Eu am stat undeva cu temerea că va apărea un incendiu la superchargerul ăla pentru că se încălzește mai ales vara parcarea subterană. E tensiune foarte mare și sunt mi se pare 8 stații, 8 poziții de încărcare acolo. Dacă ia una n-aia foc și nu trebuie să ia măcar la supercharger, mai sunt niște stații lângă. Dacă o mașină electrică ia foc în subteranul ăla la -2, o să iasă circ național. Da, dar nu se va întâmpla asta. Nu se va întâmpla asta datorită faptului că când te uiți la... Eu am fost entuziasmat, eu am pornit business-ul ăsta cu mai mult din pasiune, nu a fost ceva care să zic că am învățat din pragurile școlii. Am făcut într-adevăr un liceu tehnic, dar asta nu înseamnă că m-am gândit de mic copil la vremea respectivă cu 20-30 de ani, nici nu visam noi, da. Nu visam nici la diesel, la TDI ne-a fascinat mai târziu.
Așa. N-aveam Și încă Golf 4 la care să sunt visăm. foarte entuziasmat de ceea ce descoper zi de zi, sunt foarte entuziasmat că pot să repar astfel de chestii și când văd electronica care se regăsește și într-un invertor și un convertor și într-o stație de încărcare, te uiți acolo și nu-ți vezi, crezi că e tehnologie extraterestră. Deci acele componente, într-adevăr, nu o să reziste 1.000.000 de ani. La un moment dat și acel invertor va ceda. Dar aceste componente sunt făcute cu... Practic tu nu găsești piese, să zici, domnule, iau nu știu ce tranzistor, nu știu ce. Dacă îi găsești, te uiți la ei, ăștia sunt numai așa vizibil, îți dai seama că sunt de proastă calitate și când te uiți la aceste componente electronice de care s-au folosit acești producători auto să facă un motor electric, nu știu, un invertor, tot ce înseamnă electronică acelei mașini, e ceva, eu așa zic, din punctul meu de vedere, mie mi se pare tehnologie extraterestră. Mie mi se pare că atât de mult au avansat încât nu prea, mie personal nu-mi dă nicio emoție. Dar totuși ce le spunem oamenilor care se uită la mașinile astea electrice, care seamănă ca aspect cu mașinile europene, brandurile pe care oamenii le recunosc, da? BMW, Mercedes, Audi, toate astea, se uită și zic, astea costă la fel. Parcă astea europene sunt ceva mai frumoase, le plac interioarele, le plac butoanele, ecranele de la interior, toate chestiile astea. Și zic, bă, tot mai bine sună un 6 în linie, un V8, de ce să dau eu 40, 50, 70, 100 de mii pe o electrică, când pot să dau aceiași bani pe ceva ce știu? Din punct de vedere tehnologic, chiar dacă ele arată foarte asemănător, ba chiar unele modele termice arată mult mai bine, trebuie să recunoaștem chestia asta. Sunt niște mașini. Am văzut acum, spre exemplu, ultimul AMG GT. L-ați văzut? La ultimul, abia a ieșit. E o fată prin București, pe aici, prin zona de nord, a trecut pe lângă mine. Superbă mașina. Și fată. Dar mai ales mașina. Că la mașină m-am uitat. Deci sunt unele mașini absolut superbe care vin din Europa. Dar oamenii, ce mai mult se uită la mașini, la astea și zic, mai bine mi-iau un G V8. De ce să-mi iau o electrică? Să fie mașină, domnule. Aici e un blocaj pentru mine, pentru că mulți oameni zic că ca să fie mașină trebuie să sune ca o mașină, adică trebuie să auzi motorul ăla. Motorul ăla îți dă cumva siguranță, certitudinea că mașina aia muncește și că face ceva, face serviciu. Mă sună destul de mulți clienți și mă întreabă, Ștefane, vreau să-mi iau o mașină. Ce mă sfătuiești? Hibrid, plug-in, electric, ce producător zici tu că mai... Și cu toată sinceritatea, acum câțiva ani făceam greșeala să-i îndrum către japonezi. Greșeala, de ce zic greșeala? Pentru că eu credeam că dacă eu am ajuns la concluzia că mie îmi trebuie o mașină fiabilă, am crezut că toată lumea ar vrea o mașină fiabilă. Facem așa o analogie și spunem, băi, în tinerețe toți ne-am bucurat de diverse petreceri, de nu știu ce, am avut diverse relații, prietenii. Îți place o fată frumoasă. Parcă ai vrea să rămâi toată viața cu ea. Dar dacă e doar frumoasă și atât, o păstrezi doar pentru perioada aia. Ați înțeles? Adică nu prea ai vrea să... Asta cu AMG-ul sau ce spui, e o experiență frumoasă, într-adevăr, dacă îți permiți să te bucuri de acea mașină 1 an, 2, 3, 5. Dar acea mașină, exact ca și cum te duce la un restaurant cu stele Michelin. Acea mașină implică niște costuri uriașe. Pentru mulți dintre noi nici măcar nu visăm să avem o zi acea mașină. Da, păi, adică pentru mulți dintre noi mașina e avion. Dacă vorbim despre oamenii de rând care vor o mașină practică, utilă, deja nu mai te duci la gama respectivă. Ok, dar chiar și așa, diferența este mare de preț și de cost de întreținere. Dar din ce audio de la noastră, diferența tehnologică de sub capotă este totuși mare în favoarea mașinii electrice? Da, ei au studiat foarte mult. Eu mai aud în diverse medii, mai mă sfătuiesc și cu niște... Că, vă dați seama, eu apelez și la specialiști din țară. Eu sunt concentrat doar pe studiu, pe baterii și le-am cercetat, le-am studiat, le-am măsurat, am văzut ce potențial au. Dar, vă dați seama, nu pot să mă concentrez să repar toată mașina aia, pentru că nu am capacitatea necesară, nu... Și în diverse medii mai tot auzim.
lasă-mă că la asta clasică îi pui o liță și nu știu ce mai merge. Nu e chiar așa. Atâta timp cât acea mașină nu se strică, de ce să-mi fac griji? Adică până la urmă urmei mai vin unii cu inovații. Uite aici credem noi că producătorul a greșit. Acolo în spatele acelui ansamblu, acelui autoturism, sunt zeci de ani de studiu și sute sau chiar mii de ingineri care au concluzionat și au zis, Da, dar din punct de vedere tehnologic, o mașină de ultimă oră termică, vreți să-mi spuneți că este doar frumoasă și că nu mai are destul de multă tehnologie avansată? Nu neapărat, dar depinde ce categorie vrei să împaci. Categoria celor care s-au obișnuit cu foarte mulți cai și cu acel zgomot pe care îți creează o emoție, îți creează, sau pe acei oameni care se bucură de foarte mult de tehnologia care se regăsește în Tesla. Spre exemplu, Tesla, când te uiți în ea, zici că te-ai suit în navă spațială. Nici nu știi pe ce... Adică... Da. Șoferii de pe ride-sharing, de pe Uber, spre exemplu, sunt în situația în care să pună steluțe. Îmi zicea soția că a mers recent cu o Tesla de pe ride-sharing și i-a zis șoferului, aveți foarte multe steluțe. Și zice, v-ați dat seama de ce, nu? Că oamenii nu știu să deschidă ușa, nu știu să bage centura, nu știu chestiile astea. Din punct de vedere, dar pare și destul de simplu la interior. Sunt alți oameni care spun, du-te, domnule, că nu mai are butoane. Eu vreau butoane ca în Mercedes sau ca în Audi. Adică e și o chestie de gusturi. Pe mine mă interesează dintr-o perspectivă, în primul rând, tehnologică, dar și de fiabilitate și de cât de stricăcioase sunt. Pentru că, indiferent că ne place sau nu să recunoaștem, de vreo 6 luni, nivelul de fericire în legătură cu mașina pe care o ai este același pe care l-ai avut înainte cu 6 luni. Indiferent care e mașina. Da. Adică o mașină nu te poate face fericit în fiecare zi la nesfârșit. S-ar putea să facă totuși o excepție, un Porsche 911 Turbo. Mă gândesc. Nu mi-am permis, dar am văzut oameni bine bucuroși că au Porsche sau Ferrari. Da. Dar în rest, la cele mai multe mașini, după vreo 6 luni, ești cam la fel ca înainte. Între 3 și 6 luni, primele 3 luni te bucuri mult de mașina, după 3-6 luni se cam așa. Și atunci, după ce trece fascinația aia pentru mașina aia, ar trebui să rămână valoarea, nu ar să rămână partea de fiabilitate, ar să rămână cât de economică este și cât de bine rezistă în timp. Pe mine asta mă interesează, din perspectiva cuiva care desface mașinile astea, dacă ele sunt cu adevărat mai bune, nu doar că sunt mai noi. Că mașina electrică este ultima chestie, dar este o chestie mai avansată tehnologic, pentru că are mai puține piese, este mai simplă. Este o mașină mai simplă în teorie. Clar mai avansată tehnologic. Adică chiar multă lume spune la un moment dat că de 10-20 de ani sau eu știu când au apărut aceste mașini electrice, noi am inventat apă caldă. Păi aici e Biblia motor electrice, o ediție din 78. Sunt motori electrice. Ce e asta? Installation and Maintenance of Electric Motors. Ce tare e? Da, deci... E de buzunar. Da. Ok. Frecvență, rev per minute. Deci acolo e baza. Orice producător care s-a... Torque, full load torque, ok. Acolo e baza. Deci motoarele astea electrice există de peste 50... Adică nu am inventat noi acum, domnule. Noi n-aveam baterii să oferim puterea necesară unui astfel de ansamblu. Dar bateriile au evoluat destul de mult în ultimii 10 de ani, încât acum avem și baterii. Dar motoarele electrice existau. Mi-aduc aminte că mergeam la mama la fabrică și mă dădeam cu multicarul la electric prin curte. Da. Ce pleca la de pe loc. Da. Dar avea bateriile alea de plumb, multe grele, pe care trebuia să le încarce peste noapte. Da. Deci eu zic că până la urmă ar trebui să ne bucurăm de orice, indiferent de ce mașină vrei să alegi. Eu v-am spus și repet, făceam greșeala să aleg, să ofer informații și să îndrum pe clienții mei mai mult către mașinile japoneze. Acum, pentru că vi se par utile. Că mi se par foarte fiabile. Fiabile. Așa. Dar acum nu mai fac. Mă întreabă, Ștefani, vreau să-mi iau BMW, Mercedes. Bine, ia-ți BMW. Dar nu-ți lua electrică. BMW-ul încă nu... Adică, în afară de i3-ul ăla care, într-adevăr, a dovedit, a reușit să treacă peste pragul acelor 8 sau 10 ani de garanție ale bateriilor. Dar, la fel, și i3-ul ăla nu mi se pare o... Dar iX-ul? Acolo vorbim de altceva. De ce? Da. Nu, eu chiar sunt curios. Ați văzut vreun iX? Ați făcut vreunul? Nu. Pentru că au niște prețuri foarte mici la mâna a doua, mașini cu 30, 40, 50 de mii de kilometri,
le poți lua la 40-50 de mii de euro. La jumătate de preț. Da, dar când încep să... Bateria e cea mai mare problemă. Deci alte componente Păi nu. dar ar trebui să mai aibă garanție încă vreo 150.000 de kilometri, mă gândesc. Dacă e acoperire de garanție, totdeauna spun. Ia-ți mașina electrică la care acel producător îți oferă cea mai lungă garanție. Spre exemplu, acum sunt producători care spun în felul următor. Dacă tu poți face 1.000.000 de kilometri în 10 ani, fă-i liniștit că eu garanția asta ți-o dau. Okay. Este adică cam trebuie să-i faci în 10 ani, dacă vrei să faci. Deci, primul termen atins. Da. 10 ani sau 1.000.000. Oricum, dacă te evoluează tehnologia, nu cred că ar trebui să ținem mașini 10 ani, decât dacă, într-adevăr, le folosim pentru chestii foarte simple. Și un aspect destul de important pe care probabil mulți dintre noi l-au experimentat, este faptul că depinde ce a vrut să dovedească acel producător. Dacă, spre exemplu, Toyota în primii ani a zis, eu vin cu tehnologia asta și vreau să impresionez. Cu ce vreau să impresionez? Cu un consum redus, deci eficiență maximă, dar în același timp vreau să arăt că aceste ansamble sau aceste baterii sunt foarte fiabile. Și primele modele de Toyota, Priusurile? Da, Priusurile, care erau cele mai urâte mașini din lume, nu știu. Multă vreme a fost cele mai urâte. Deci eu de asta nici nu prea să regăsesc în România. Priusul modelul 1 l-a fabricat pentru Europa din 2001, foarte urâtă mașină. Ca și primul Leaf. Ca și primul Leaf, da, așa. Deci cele mai urâte mașini au dovedit că sunt fiabile. Eu îi suspectez pe ăștia care fac mașini hibride și electrice că le fac intenționat urâte. Nu știu să fie ceva de genul, dacă ți-ai luat-o și proastă, e vina ta că era și urâtă. Da, deci nu. Deci au dovedit că acele baterii pot duce peste 10, 15, chiar unele dintre ele 20 de ani. Așa este. La un moment dat piața a cerut mai multă eficiență, mai multă putere și consum mai mic. Piața a cerut. A zis, noi vrem mașini mai puternice, nu deranjează, am îmbrățișat această tehnologie, suntem mândri că există, chiar și anumite vedete de la Hollywood la un moment dat să-și iau, nu știu ce, Priusul, da. Așa. Dar vină cu ceva mai mult de atât. S-au folosit de aceeași în California au venit. În California a mers o vreme un RAV4 full electric. Acum mai mult de 10 ani. Da, a fost un proiect doar în locația respectivă. Adică au făcut RAV4 ăla doar pentru California, doar pentru... Exact. Da. Mare păcat că n-au continuat. Cred că era o mașină bună. Da, într-adevăr. S-a dovedit o mașină bună, dar erau baterii tehnologie destul de vechi, nichel-metalul ăsta care se folosește și acum la hibride, care ocupă foarte mult spațiu și sunt destul de grele. Acum litionul e din ce în ce mai... densitatea lui este din ce în ce mai bună, că vreo 6 categorii la litiu. Vorbim de litiu fer fosfat, vorbim de NMC-urile, nichel, sărim de una la alta și aș vrea să ne concentrăm. Da. Că ne-ați dat foarte multă informație și eu vreau să ne folosim de timpul ăsta ca să aflu cât mai multe. Să revin, scuzați-mă un pic, vreau să revin la faptul cu Toyota. Deci Toyota a zis, uite, am dovedit că aceste baterii țin peste 10 ani, 15 ani, la anumite modele, la primele modele chiar și 20. În momentul în care s-au folosit de aceeași tehnologie pentru ca să reușească să scadă ușor prețul de producție și au zis, hai că noi putem trage mai mult de bateriile astea. Păi de ce n-am trage? Păi tragem de ele, dar durata de viață le va scădea. Păi da, dar tot în urma unor studii au zis în felul următor, cam cât să bucură, cam ce rulaj poate avea această mașină și noi, consumatorii finali, să ne bucurăm cel mai mult de ele. Deci, în mare parte, marea majoritate a mașinilor nu trec de rulaje de 300-400 de mii de kilometri. Marea majoritate a mașinilor. Și eu sunt în felul următor. Noi am făcut mașina asta și bateria asta și am dovedit deja că era un taximetrist până Austria care s-a lăudat cu Prius 2 că are 1.000.000 de kilometri cu bateria originală. Și, într-adevăr, e posibil să fie chiar real acel... mulți au zis, nu, domnule, că e pură reclamă. Nu, e posibil să fie real, la Prius 2, repet. La următoarele modele au tras mai mult de aceleași baterii. Deci au mărit foarte mult eficiența prin a mări puterea și a scade consumul. Când vrei să mărești puterea, deci ca și cum tragi de ambele părți. Vrei să și mărești puterea, dar în același timp să scadi și consumul. Ai putea să zici, aproape imposibil. S-a putut, dar unde lovești cel mai mult? În durata de viață. Tragi mai mult de acel produs. N-ai cum să tragi mai mult de un produs, de acele baterii, dar în același timp să obții tot aceeași durată de viață. Dar rămâne Priusul un hibrid bun? Da. Cel mai bun? Cred că cel mai bun, da.
Pentru că este scump ca o mașină full electrică în momentul ăsta. Da, dar în sfârșit l-au reușit să-l facă frumos. Măcar atât. Ce consolare! Mi-am aminte că acum vreun an, Priusul, acum vreun an jumate, Priusul era mai scump decât Model 3 Da. de la Tesla. Și mulți dintre noi ne întrebăm de ce RAV4, spre exemplu, are o așa mare popularitate. În momentul de față, RAV4 e cea mai vândută mașină din state. Nu, cea mai vândut e Model Y. RAV4 vine după. Da, e posibil să fi fost o... Dar a fost. RAV4 a fost cea mai vândută mașină, a fost Corolla, apoi a fost RAV4. La nivel mondial chiar. Da. Cu toate astea, a fost bătută doar de Model Y, dar în continuare RAV4 hibrid, în tot felul de variante, este o mașină foarte apreciată, deși costă cât o full electrică. Da. Tocmai am enumerat de la începutul acestui podcast. Pentru că au fiabilitate. Da. Ok, dar dacă japonez, bine, Toyota are această fiabilitate de care tot întind, că ne-ați spus chestia asta, că tot întind și amână în momentul electrificării, că au avut o fel de declarații sau tot contrazis, o să trecem pe aia, nu mai trecem, pe aia, trecem, nu mai trecem, nu că oamenii nu vor, dar uite că oamenii vor. Până la urmă au scos BZ4X, ați apucat să vedeți vreuna? Am văzut-o, ca design exterior, da, e ok. Interior nu prea m-au dat pe spate, ținând cont că au venit ăștia coreeni cu Kia, Hyundai, te suinea la fel avion. La fel la Nissan Ariya. Am fost într-o Ariya. Asta voiam să zic. Cum vi se pare interiorul de la Ariya? Eu dacă mi-aș lua acum mașină electrică, Ariya mi-aș lua. Da? Vă aș da place? Tesla deoparte. Sincer vă zic. Deci, Dar am auzit că sunt plângeri legate de baterii, că au probleme similare cu ce se întâmplă pe Leaf. nu știu, au apărut de 2-3 ani, nu? Cam așa. Da, ce probleme? Exact de același lucru. Dacă ar avea probleme, s-ar rezolva în garanții. Ok. Da. Și un alt aspect pe care nu vreau să-l neglijez este faptul că de ce tot am vorbit de cea mai fiabilă Toyota sau... Pentru că ei, prin sistemul ăla pe care l-au dezvoltat, Hybrid Synergy Drive, prin bine cunoscutul, cel puțin cei care sunt posesori de astfel de mașini știu prea bine că Power Split Device-ul ăla practic a revoluționat. E aceeași tehnologie care se regăsește și pe un diferențial. Adică sincronizarea dintre aceste două motoare. Aici au reușit ei cel mai mult. Orice alt producător care a spus, da, domnule, noi am venit cu niște hibride care, de fapt, până la urmă, nici nu sunt hibride, sunt niște start-stop-uri mai avansate, mild-urile. Deci, da, adică europenii mai ales, care spun că sunt hibride ca să scapă mai ușor de taxe. Așa, dar ele sunt niște start-stop-uri, repet, mai evoluate. Ce înseamnă start-stop-uri mai evoluate? Știm prea bine că acum 10-20 de ani, tot datorită faptului că noi europenii vrem să scăpăm cât mai rapid de poluarea asta, așa, am zis, cât stă mașina în trafic la semafor, ar fi bine ca acel motor termic să nu mai meargă. Și au venit pe piață cu niște electromotoare un pic mai avansate care aveau posibilitatea la semafor, bineînțeles, din calculator să se oprească acel motor termic și odată cu apăsarea ambreiajului sau eu știu la mașina electrică, la mașina automată, cutia automată, odată cu băgarea ei în drive, să pornească automat motorul termic. Și pentru câteva zeci de secunde sau eu știu o perioadă destul de scurtă de timp, acel motor nu mai funcționa. Dar apăreau alte probleme. Acel motor nu mai funcționa, dar nu prea mai avea aer condiționat. Acel motor termic nu mai funcționa, dar nu prea mai aveai servodirecții. Adică tu practic cum mișcai un pic de volan, observai că motorul termic pornește. Și acel start-stop nu s-a dovedit așa o chestie care să reziste, dar în schimb au venit europenii și au zis, stai așa, că eu pot să fac un start-stop un pic mai evoluat. Adică pot să fac aceste două componente, electromotorul, demarorul, care practic îți învârte acel motor termic să pornească, da? Și alternatorul care practic îți încarcă bateria aia de 12 volți, eu pot să o fac 2 în 1 și fac un alternator reversibil. Adică alternator care poate să-mi antreneze mie motorul termic să pornesc și în același timp poate să-mi încarce sistemul ăsta de 12 volți folosindu-se de bateria mică de 12 volți ca un fel de tampon. Așa. Ei, acel start-stop mai avansat l-au numit ei mild, hibrid, ca să fie scutit și de taxe. Și Toyota a zis în felul următor, dacă voi numiți mild hibrid și lumea confundă hibridul ăsta cu hibridul nostru, și noi acum suntem full hibrid, nu mai suntem... Adică Toyota a inventat termenul de full hibrid, care de fapt nu spune nimic. Nu spune, așa, datorită sau din cauza faptului că orice alt producător a scos mild-ul
și lumea trebuia să facă o diferență între cele două. Da. Sunt convins că lobby-ul german și francez au fost foarte puternic pentru a împinge acest mild hybrid și să-l facă hybrid, că ar fi trebuit să fie exact cum ai zis dumneavoastră, un start-stop și atât. Da, un start-stop și atât. Și încă un alt aspect pe care am început să-l discutăm, dar nu l-am aprofundat. Hibrid, da, și toată lumea, ori că mi-au Hyundai, ori că mi-au BMW, ori că e hibrid, trebuie să fie la fel. Păi stai că am avut probleme cu, nu știu ce, alternator reversibil. Păi stai, alternatorul reversibil la un hibrid european, da, se regăsește. Dar la Toyota Lexus nu prea să mai regăsești. Pentru că au pus niște motoare generatoare cu magnezi permanenți care au eliminat complet electromotorul, alternatorul, au eliminat complet ambreiajul. Deci nu mai există. Toyota hibrid nu are ambreiaj. Deci pentru oameni care sunt mai puțin tehnici, să stea departe de mild hybrid. Da, mild hibrid este de fapt un start-stop mai avansat, atât. Ok. Dar cu toate astea, că vorbeam despre full hibrid, o altă gogoașă de marketing de la Toyota, mi s-a părut asta că avea la un moment dat chiar o reclamă în care o mașină hibridă a lor trecea pe lângă o mașină care stătea la încărcat și zicea, nu, a noastră se încarcă singură. Marketing, da. Nu-i... Într-adevăr, am experimentat o situație în care mă sunase o doamnă și îmi spusese la un moment dat, domnule, vreau să-mi vând mașina mea Mitsubishi plug-in hibrid, Mitsubishi binecunoscutul Outlander, așa, pentru că am observat eu că îl bag la încărcat, dar consumul pe motorul termic e destul de mare. Și pentru ce să irosesc eu timpul ăla cu statul la încărcat? Oricum, la un plug-in hibrid nu stai mai mult de 4 ore, la priza la cea mai lentă priză. La cea mai lentă priză. De ce stau eu 4 ore când pot să am un hibrid care consumă la fel de puțin și nu sunt nevoie să o bag la priză? Că se încarcă singur. Diferența între cele două este faptul că plug-in-ul hibrid are o baterie mult mai grea și automat tu care o greutate. Deci tu dacă nu ai posibilitatea să o încarci de la soare sau asta, nu prea ți-aș recomanda plug-in hibrid. Pentru că care o greutate în plus. Puțin lume înțelege chestia asta. Am un vecin care mi-e tare drag și care s-a dus și a cumpărat mașină și fără să mă întrebe. Acum, cred că și noi să știți chestia asta. Noi știm atât de multe despre mașini că atunci când ne întreabă prietenii, orice le-am spune, tot ce vor ei și-au. Da. Sunteți de acord? Da, e adevărat. Ca zis aia cu BMW-ul. Bă, vrei BMW? Du-te mă și ia BMW. Da. Adică când un prieten, un cunoscut vine și mă întreabă și zice, ce mașină să-mi iau? Și eu întreb, ok, pentru ce vrei să o folosești sau câți bani ai? Și pe aia îl întreb, cam ce mașini îți plac? Așa, și ok, vrei să-ți recomand de la marca aia? Pentru că eu dacă îți recomand poate de la altă marcă. Păi nu, că am văzut eu BMW-ul ăla, seria 5, plug-in hibrid. Și s-a dus și a luat seria 5 plug-in hibrid, că a economisit vreo 10.000, 15.000 față de o full electrică. Și am zis, ok, dar tu cum o să folosești mașina asta? Adică de ce ți-ai luat plug-in? La ce trebuie plug-in? Păi nu, că eu merg doar până în București și înapoi și mi-ajunge bateria. Ok, dar când o să folosești motorul termic? Păi mai pornește din când în când, dar nu prea îl folosesc. Pe atunci de ce ți-ai luat plug-in? Da. Pentru că scenariul de utilizare la mașinile astea e, cum să zic, e o chestie, o nișă într-o nișă. Este ca și cum ți-aș zice eu ție că aș vrea să mănânc, dar eu sunt vegetarian, dar sunt vegetarian care nu mănâncă din alea și mănânc mai din alea alte. Da. E o chestie foarte îngustă. Poate mă ajutați un pic să le explic oamenilor la ce se potrivește un hibrid și la ce se potrivește un plug-in hibrid. Un plug-in hibrid. Era să zic full hybrid, că m-au păcălit așa cu marketing. Da. Deci, e destul de simplu situația. Ai posibilitatea de cele mai multe ori când stai la casă. Ai un sistem fotovoltaic, îți iei mașină full electric sau plug-in. N-ai posibilitatea unde să o încarci, n-ai ce căuta cu plug-in. Asta e recomandarea mea. Eu nu zic neapărat... Deci dacă n-ai acces la o priză undeva, nu ți iei plug-in. Măcar o dată pe lună acea baterie trebuie încărcată. Adică nu e nicio tragedie dacă eu nu încarc acea baterie zilnic. Chiar este un oarecare avantaj. Puțini dintre noi știu că viața sau
nu știu, mare parte dintre nici nu știu cum să spun. Cei care urmăresc astfel de subiecte probabil știu deja aceste informații. Cei care nu urmăresc aceste subiecte... O facem pentru cei care poate încă învață. Așa, pentru cei care, așa, viața unei baterii constă într-un număr de cicluri. Dacă aceste cicluri ar fi perfect liniare, într-adevăr, ceea ce se întâmplă în laborator și estimează acel producător s-ar întâmpla și în viața de zi cu zi. Dar aceste cicluri nu sunt perfect liniare, așa, și cu cât limităm mai mult încărcarea și descărcarea, cu atâta ne bucurăm de un număr mult mai mare de cicluri și automat o viață mult mai îndelungată. Deci eu practic când un plug-in hibrid nu prea îl bag la priză, eu mă folosesc de cea mai mică parte din baterie. Adică când îl bag la priză, nu știu, chiar dacă mi-arată că bateria că e goală, ea e minim 20% încărcată, de cele mai multe ori. Chiar dacă mi-arată bateria în bord că e plină, ea mai mult de 90% nu e încărcată. Și atunci, practic, mi-am luat o mașină mai grea, Da, din care nu folosesc decât foarte puțin din baterie, dar e mult mai grea decât, să zicem, 520 plug-in BMW, da? Da. Dacă l-am luat plug-in, este mai greu decât un 520. Da, clar. Simplu. Greutatea aia ar să mă folosesc de ea, să mă folosesc toată bateria ca să scot mustul din investiție. Singur avantaj dar nu cred că suntem atât de absurzi încât să ne uităm la acest avantaj, este că de cele mai multe ori bateriile astea grele, care se regăsesc pe plug-in-uri sau pe full electrice, sunt puse în podeaua mașinii. Și fiind centrul de greutate jos, e o mașină foarte stabilă. Atât. Da, dar să mai spunem un lucru, că mașinile astea plug-in hibrid ca și electricele, fiind un pic mai grele, își uzează anvelopele mai repede. E adevărat. Deci, iarăși o chestie pe care producătorii nu o spun și cei mai mulți oameni o descoperă abia după ce se dau la mașinile astea în primele luni, este că anvelopele pe mașinile electrice și plug-in hibrid se consumă de 2 ori mai rapid dacă nu și s-o conduci ca pe o electrică. Corect? Da, e adevărat. Mi-au zis asta băieții din atelier, zicea noastră, eu sunt în al 3-lea sezon cu anvelopele de vară, acum o să le schimb în toamnă, că trec pe iarnă și pe aia nu le mai folosesc, dar încă au carne. Zice, nu prea vă dați la ea și zic, eu o țin în chill, că la Tesla poți să pui modul la relaxat. Da. Nu-i dau blană la plecare și frâne dese, că așa uzeze anvelopele. Și mașinile astea sunt mai grele. Fiind mai grele, vor uza mai repede anvelopele. Nu neapărat frâna, ceea ce e interesant, că fiind electrice și plug-in hibride, fac regenerare prin toate sistemele astea înapoi în baterie. Da. Recuperează. Da. Frânarea o face în motor, să zicem așa, în alternator. Deci, da, de cele mai multe ori doar frâna bruscă utilizează plăcuța și discul fizic. Da. Frâna lentă o ai din motorul la generator. Pentru că... Cred că v-ați prins deja că în ediția asta zicem toate lucrurile alea nasoale care trebuie spuse, pentru că una este să laud că de faptul că eu n-am umblat la plăcuțe și nu o să umblu prea curând, mașina mea are 60.000 de kilometri, plăcuțele sunt noi, discurile zici că sunt nouțe, n-au nicio uzură. Da. Dar exista riscul, dacă o conduceam și să scot aia 350 de cai la fiecare demaraj, să rămân fără gume în primul an și jumătate. Da. Deci și mulți dintre cei care mă urmăresc, nu am eu atât de mulți urmăritori, pentru că mașinile astea există, dar nu există într-un număr atât de mare încât să spui că, domnule, jumătate din țară mă urmărești. Jumătate din țară, probabil... Vă urmăriți ceva oameni și pentru ei aduceți niște informații valoroase. Și mulți mă întreabă, Ștefane, dar tu ar trebui să promovezi, doar să spui lucrurile doar alea bune. Pe pagina mea de Facebook sau, eu știu, pe pagina bateriihybrid.ro, da? La capitolul blog, sunt o grămadă de articole care nu promovează neapărat aceste mașini. Nu, trebuie să fim onești în legătură cu ele. Da. Eu am povestit când a trebuit să mă duc pentru un parbriz part, tocmai la Salzburg, acolo am prins loc în service. Da. Atunci când nu erau serviciuri, acum sunt. Dar atunci când am avut problema, i-am spus-o. Adică degeaba, poate să vină câte un isteț și să zică că ți-a luat electrică și acum ești nemulțumit. Da, este o problemă reală. Eu sunt client, mi-am cumpărat mașina, vreau să mă ajung la un serviciu undeva să o repar. E o problemă reală, trebuie să o spun. Faptul că eu mi-am luat mașina asta și îmi place în rest, o să spun și chestia asta. Suntem datori să fim onești, pentru că cei care vin din spate s-ar putea după aceea să aibă probleme pe care să nu știe cum să le gestioneze și să dea vina tot pe noi. Da. Eu cred că trebuie să fim onești în legătură cu lucrurile astea. Bun. Am lămurit partea pentru cei care ne urmăresc cu plug-in hibridele. De curiozitate, pentru cei care nu cred toată chestia asta, cum adică plug-in hibrid e atât de nasol? Uită-te la greutatea totală a unei astfel de mașini și o să descoperi că de cele mai multe ori sară de 2 tone.
Și dacă te uiți la un Model 3 sau un Model Y, ce greutate are? 2 tone. Da. Și atunci, de ce ți-ai luat plug-in hibrid când o electrică are aceeași greutate doar pentru faptul că după ce ai descărcat bateria de pe plug-in hibrid poți să te mai duci cât te ține rezervorul, care, apropo, la plug-in e mai mic? Rezervorul de carburant de obicei. Da, și în anumite situații. Depinde acum de fiecare producător în parte. Ideea este în felul următor. Plug-in hibride sunt grele din cauza faptului că există și acel motor termic. Deci îngreunează odată bateria, care nu e la fel de grea ca la o mașină full electrică, să recunoaștem. Pentru că e altceva o baterie de 15-20 de kWh oră și altceva o baterie de 100 de kW. Așa, dar aia de 15-20 de kW poate să aibă undeva la 200 de kg. 200 de kilograme. 200 de kilograme, așa. Așa. Și una de full electric care e probabil de 4-5 ori mai puternică, așa, deci puterea totală a acelei baterii mai mare, poate să aibă numai 500. Exact. Adică... Și mai e o problemă. Da. La o mașină plug-in, ea nu a fost gândită din start să aibă și baterie și atunci trebuie să o ranforsezi. De multe ori te trezești că mașinile acelea sunt mai grele pentru că au mai mult oțel, că trebuie rigidizate și trebuie securizată bateria aia. Eu sunt, spre exemplu, sunt posesor de mașina de muncă pe care o folosesc zi de zi, Da? Mitsubishi Outlander plug-in hibrid. Ok. Sunt mulțumit, dar consumul e mare. Adică... De ce? Pentru Ca să explicăm oamenilor, de ce consumă Outlander-ul ăla? Că și eu am condus mașina și am rămas uimit, 8 jumate sau 9 face. Se poate duce și în 10. Consumă. E un motor mic, suficient de puternic, da? Ce înseamnă motor mic E pe 2 un, litri, pe 2 un li- Mitsubishi Outlander? 2 litri benzină. 2 benzine e un motor mic pentru asta. Da. Ok. Așa. N-are turbină, adică e un motor simplu, aspirat. Avantaj. Dar în același timp... De ce e un avantaj? Că este fiabil. Un motor mic aspirat pentru că de cele mai multe ori doar la astfel de ansamble producătorii mai recurg la astfel de motoare. Dacă mașina aia nu e hibrid, trebuie să-i pui un motor mai potent. Dar ținând cont că e hibrid, Sau să-i pui turbină. da, sau să-i pui turbină. Ținând cont că e hibrid, totdeauna motorul termic vine în sprijinul celui electric și motorul electric vine în sprijinul motorului termic. Deci totdeauna se ajută unul pe altul. Așa e. Și atunci reușesc să scot o eficiență cât mai bună, dar în același timp și fiabilitatea celor două ansamble. E altceva. Eu când trag de o baterie de... hai să spunem și avantajul unui plug-in hibrid. Eu când apăs accelerația la o Tesla, eu suc vreo 200-300 de amperi, dacă nu cred că vreo 400 de amperi deodată în câteva secunde, să pun mașina aia în mișcare. Deci bateriile au un stres maxim. Eu dacă aș pleca în fiecare zi de 2-3 ori să prind 100 în 3 secunde, cât zice Musk, așa, eu pun bateria pe chitoci într-un an. Chiar dacă ea zice, am nu știu câte cicluri, mii de cicluri, da? Păi ciclurile alea nu prea mai au nicio treabă cu când eu îi dau stres bateriei. Deci contează cum conduce electrica. Da. Nu la motor, ci la baterie, că motoarelor nu le pasă. Eu când vin și apăs blană accelerația la un plug-in hibrid, deja producătorul limitează acea intensitate a curentului. Deci dacă depășesc o anumită valoare, deja intră motorul termic. Exact. Ca să protejeze și bateriile în același timp. Da, dar protejezi două surse de putere plăpânde. Da. Cam amândouă sunt slabe. Și doi benzină, și motorașul ăla e mic, și bateria e prea e grea, peste o mașină grea deja. Ce greutate are mașina? Nu mai știu. Eu știu că are 2 tone 200. Da, ceva Cam de genul ăsta. E grea. Da, ceva de genul ăsta. Da. Câți kilometri faceți cu ea? Pentru că multă lume spune, da, o să-mi iau plug-in hibrid pentru că eu vreau să merg distanțe mai lungi fără să mă opresc la benzinărie. Care e autonomia noastră? Și sunt curios dacă ați folosit vreodată toată autonomia mașinii. Și de cât timp o aveți? Păi am mai eu dintotdeauna, de când am îmbrățișat această pasiune și am deschis și afacerea asta, dintotdeauna am avut mașini hibride. Okay. Deci în momentul de față pot să zic că n-am avut niciodată în posesie o mașină electrică. Ok, dar aveți Outlander-ul ăsta plug-in. Da. Și astăzi veniți de unde? Din Galați. Am venit cu mașina familie fiind un Lexus. Deci hibrid? tot hibrid, da, un NX300H, dar... Plug-in sau...
Nu, din păcate Toyota de-abia au început să scoată plug-in-uri la aceste modele. Dar v-ar fi plăcut un plug-in pe Lexus? Pot să zic da. Știți de ce? Pentru că naveta zilnică pe care o fac de la muncă și de acasă, aș putea să o fac doar de la soare. Și totuși, dumneavoastră care lucrați toată ziua cu ele, totuși v-ar plăcea să aveți și un motor termic. Dovadă că aveți și Outlander-ul și aveți și Lexus-ul și amândouă, una este hibrid și alta este plug-in. Plug-in hibrid, da. Revin la întrebarea de mai devreme, ca să rezolvăm pe asta. Care e cea mai lungă distanță pe care ați făcut-o fără oprire cu Outlander-ul? Nu știu. 300 de km, 500 de km. Trebuie să faci o oprire, indiferent că vrei să o alimentezi sau nu. E chiar recomandat să faci o oprire. Este recomandat să te oprești o dată pe oră 10 minute, nu face nimeni. Da. Dar la maxim 2 ore ar trebui să faci pauză. Da. Deci indiferent că vrei sau nu, trebuie să faci o oprire. E frica cea mai, sau eu știu, da, toți avem frica asta. Dom'le, opresc și stau 2 ore la încărcat. Adică asta, în momentul de față, asta e problema cea mai mare. Nu e 2 ore. Da. În cel mai rău caz am stat o oră, când am făcut full bateria, pentru că mă duceam într-o zonă unde nu erau încărcătoare. Da. Asta cu 2 ore nu mai e. Dar, într-adevăr, trebuie să ajungi să te oprești. Poate unii se grăbesc. Deci de-aia eram curios. Care e cea mai lungă durată în care ați putut merge cu un hibrid sau un plug-in? Care este autonomia reală într-o mașină de genul ăsta? Adică un pic mai puțin decât la o mașină clasică. Pentru că automat, exact cum a spus dumneavoastră, rezervoarele sunt un pic mai mici. Un pic, dar nu foarte mult. Adică la o mașină clasică, nu știu, am întâlnit rezervori de 80, maxim 100 de litri, nu? Pe la Audi, pe la Mercedes, 80-100 de litri. Există opțiune de rezervor mărit, da. Da. Și la o mașină, nu știu, normală, un 50-60, nu? Ceva de genul. Ei, astea au 40-50, cam așa. Deci rezervorul mai mic și cu bateria mică împreună și atunci autonomia nu e chiar așa de mare. Te zice pe la 500-600. Da, oprești, deci îți satisfaci practic nevoia zilnică de a te folosi de o mașină plug-in, dar practic tu o folosești full electric pentru că tu n-ai nevoie mai mult de 50 km pe zi. Da. Și în același timp, când vrei să pleci la drum lung, nu mai stai cu frica că trebuie să oprești la un moment dat. Ok, dar asta, din nou trebuie să spunem, un minus al plug-inelor este că odată ce pleca la drum lung și faci des drumuri lungi cu un plug-in, bateria o să fie goală cea mai mare parte a timpului și care o greutate în plus, care 200 de kg de care n-ai nevoie. Da, și consumul e destul de crescut. Adică deja dacă ai zis un consum mai mare de 10%, deja o mare majoritate dintre noi zic, băi, pentru ce mai îmi trebuie hibrid, plug-in, cu baterii scumpe, da. Îmi iau o mașină clasică care consumă tot 10%. Și la drum lung ar trebui să fie mai eficientă. Da. Adică la drum lung un diesel îți poate consuma, nu mai avem noi vremurile alea, mi-am aminte că am mers cu Octavia, o mașină destul de simplă, dar diesel la vremea aia, care făcea consumuri de 4. Da. Acum mai greu să mai găsești o mașină diesel care să facă sub 6. Dar chiar și așa, e un consum mai bun decât 10 pe un plug-in. Și atunci de ce să-mi iau plug-in dacă fac drumuri lungi? Mai bine mi-iau diesel, am mai zis chestia asta, oamenii se șochează. Eu pentru drum lung, dacă ești din ăla care nu se oprește la toaletă și faci 1000 de kilometri și n-ai timp să stai la încărcat, ia-ți diesel. Un hibrid își arată mult eficiența în oraș. Adică prin frânarea regenerativă, decelerare, frânare, tu practic acolo câștigi. Și la drum lung nu prea cea mai ineficientă, că mulți mă întreabă, dom'le, dar ăștia nu s-au gândit, ei japonezi ăștia. Acum, repet, oamenii care nu au avut timp probabil să se documenteze suficient, zic, dom'le, dar de ce n-au pus ăștia niște baterii mai mari? Pentru că eu mi-am luat hibridul ăsta și văd că imediat apăsă un pic accelerația mai tare ca, practic, motorul termic. Dom'le, dacă luăm în primul rând baterii mai mari, îți creștea consumul. Îți îngreuna mașina și îți creștea consumul și în al doilea rând, tu dacă nu produci acea energie cu ghilimele de rigoare gratis prin frânare și decelerare și vrei să o produci prin motorul termic, deja devine eficient. Adică să țin... Exact. Eu știți că m-am lovit prima dată de această... Mă întrebam eu, de ce nu avem noi generatoare? La un moment dat am avut o frică așa că rămân fără curent până să-mi pun fotovoltaice și care să-mi iau un generator. Și am făcut eu calculele, zic, mamă, zic, e foarte ieftin, 1 leu pe kilowatt din rețea, să zic acum cât e cu hidroelectrica sau ce mai așa, sub 1 leu pe kilowatt, da? Cu subvenția asta sau ce mai este, așa. Și eu ca să întrețin un generator din ăla plăteam cam vreo 20 de lei pe kilowatt. Adică să țin generatorul în priză este enorm de scump. Că îl țin pentru urgență, da, plătesc acel preț. Dar ca să-l țin zi de zi, e enorm de scump. La fel de enorm de scump este să ții un motor termic pornit, să-ți încarce bateriile.
Adică eficiența hibridului vine doar Doar prin din fapt- decelerare și frânare. Acolo e eficiența lui maxim. Și atunci, la drum lung, nu ai decelerare și frânare prea des, n-ai suficientă cât să merite. Da. Și atunci să cari după tine un bolovan de baterie pe care nu o folosești. Da. Eu am fost foarte plăcut surprins, spre exemplu, când în Berlin am văzut prima oară un Ioniq 4 hibrid, când a apărut prima oară acum câțiva ani. Da. Și până atunci era doar Priusul la modă pe segmentul ăsta, care se folosea foarte mult pe ride sharing. Și mă urc în Uber-ul ăla și îl întreb pe șofer și zic, cum e mașina? Zice, foarte bună. Și zic, ce consum ai? 4. Și zic, cum? 4 în oraș fac 4. Când ies, crește. Dar câtă vreme am curse în interiorul Berlinului, consum 4. Și asta arată încă o dată că mașinile astea consumă mai puțin în oraș. De ce? Din faptul că trebuie să pui frână. Pentru că, în realitate, într-un scenariu ideal, dacă vrei să consumi minimum de energie, nu pui frână. Da. Corect? Da. A zis asta unul dintre campionii de Formula 1, care după aceea și-a deschis și școală de piloți, mi se pare. Cred că Nigel Mansell a zis chestia asta. Zice, nu o călca decât dacă poți să te duci. Da. Da? Îi dai gaz doar dacă ai unde să te duci. Că dacă îi dai gaz și pe aia pui frână, pierzi energie de pomană și timp. Da. E valabil și la chestiile astea. În realitate, dacă noi n-ar trebui să punem nicio frână, am avea niște consumuri spectaculoase toți, inclusiv la electrice. Da. Că să recuperezi energia aia pe care ai consumat-o deja odată, nu se face cu recuperare 100%. Nu poți recupera. Odată ce ai ars benzina, motorina, sau ai consumat curentul prima dată, să recuperezi energia aia chiar într-un hibrid sau într-o mașină electrică nu se va întâmpla la fel. Da, și revin și finalizez acest aspect. Este, de ce nu au pus baterii mai mari? Păi, în primul rând, îngreuneai mașina și, în al doilea rând, tu, încercând să ții încărcată acea baterie, țineai pornit motorul termic. Și nu e eficient. Deci tu trebuie să spui o baterie suficient de mică sau suficient de mare, depinde cum vrei să o iei, în așa fel încât tu practic să recuperezi energia din decelerare și frânare, nimic mai mult. Pentru că dacă tu pui o baterie mult mai mare, niciodată nu o să ai încărcat. Am un pont pentru tine. Am listat pe gv.ro cele mai mici, dar potente încărcătoare cu USB-C compatibile cu orice telefon sau tabletă. Sunt extrem de ușoare și compacte pentru că folosesc tehnologia GaN și vin în cel puțin 4 variante, de la 20, 30 de W și chiar 45 de W cu 2 porturi. Iar pentru mașină l-am ales pe cel mai puternic, la numai 130 de W, ca să poți să-ți încarci și laptopul, dar și 2 telefoane în același timp. Caută-l pe gv.ro pe cel care ți se potrivește sau alege unul din pachetele cu reducere împreună cu cablurile noastre deja cunoscute și rapide de la LinkU. Pentru mine, oamenii care fac taxi și ride sharing sunt un barometru foarte bun pentru ce fel de mașini sunt cele mai eficiente. Pentru că oamenii ăștia o să-și ia mașinile care sunt cel mai ieftine de exploatat pe toată durata de viață. Da. Mi-aduc aminte Loganul, ce carieră a făcut pe taxi. Trăgeau taximetriștii de Logan, îi puneau gaz pe el. Cu 1.000.000 de kilometri. Cu 1.000.000 de kilometri. Aia e o mașină care întotdeauna, că de-aia o chestie pe care le scapă de obicei oamenilor este total cost of ownership, costul total de exploatare. Adică îmi iau mașina asta să fac cu ea, să o am câți ani? 10 ani. Să zicem 10 ani. Câți kilometri vreau să fac? Cât o să mă coste fiecare kilometru? Că am băgat la început banii ăștia, mă mai costă cheltuielile astea pe parcurs. Când am terminat cu ea și o trimit mai departe la, nu știu, la Rabla, la reciclat sau iau bateria și o vând sau o vând al cuiva, care este ce mai scot din ea. Și dacă împart toți banii ăștia băgați pe durata de viață și pe kilometri, obțin un cost de operare. Da. Da? Sună așa a contabilitate, dar toți trebuie să ne facem socoteala asta, pentru că de foarte multe ori noi nu optimizăm pentru tot costul de operare, noi optimizăm pentru cum arată și cum ne place nouă. Am văzut interesant, mă uitam la un moment dat după o mașină și care din păcate n-a apărut încă în Europa. Mitsubishi ăsta Outlander, ultimul model, a apărut în piața americană, în Australia, dar la noi în Europa încă nu a apărut. Și este într-adevăr o mașină frumoasă care practic se bucură de tehnologie dovedită. Okay. Așa. Și mă uitam la o ofertă, la unul dintre grupurile de pasionați sau, eu știu, posesori de astfel de mașini, prezenta cineva oferta acelui dealer. Acel dealer a făcut contabilitate și a spus în felul următor: vezi, tu îți plătești rata asta din practic ce ai salvat din economia pe care o faci. Deci acel dealer, și pun pariu că acest lucru se regăsește la mulți alți. Și Tesla face chestia asta. Da. Îți spune acolo când îți vinde mașina și vezi că o să mai faci economii de nu știu câte mii în următorii 5 ani. Da. Din diferența de la carburant. Și exact frica aia pe care o avem probabil mulți dintre noi și zic, băi, costurile bateriilor mari. Atâta timp cât îți permiți acea mașină nouă în perioada de garanție,
exploatează-o, bucură-te de ea și dacă apar eventuale probleme, ești acoperit de garanție. Pe tot costul de operare, însă, nu mă întorc la taximetriști și la ride sharing. Oamenii ăștia optimizează la tot costul total de operare. De ce? Pentru că ei sunt într-o competiție la prețul pe cursă, pe kilometru. Da. Și atunci ei trebuie să-și mărească marja de venit per kilometru. De ce au atât de mult succes mașinile full electrice pe chestia asta? Eu cred că e logic deja. Pentru că să mergi full electric în regim de oraș este cea mai bună chestie. Nu neapărat la cursă lungă, nu neapărat plug-in hibrid. Nu am văzut mașini plug-in hibrid pe ride sharing. Da, e adevărat și lucrul ăsta. Alt aspect pe care salvăm și spunem, da, domnule, după 10 ani de exploatare de taximetrie eu mi-am scos bani. Și poate nu o să mai țin mașina sau poate o să-mi cumpăr o baterie. Exact ca în bancul ăla cu dacă mă lăsam acum 10 ani de fumat, îmi luam Ferrari. Tu n-ai salvat banii, tu practic te-ai bucurat de costuri mici, dar nu ai pus banii deoparte să zici, domnule, să-mi iau o baterie peste 10 ani. Sau să-mi iau... Ok. Te-ai bucurat, într-adevăr, de costuri mici, dar mi-e aproape imposibil să cred că vreun taximetrist face calcul cât consumam astăzi cu o mașină normală. Nu știu. Companiile care dau astfel de mașini în operare șoferilor fac socotelele astea. Este un calcul economic. Da. Când bagi niște sute de mii într-un business de ride sharing, pentru că foarte multe mașini pe care le vedem pe stradă nu sunt ale unor particulari. Da. Sunt niște companii care fac ride sharing în mod organizat. Da, da. S-au umplut de Tesla, Bucureștiu, pentru că de ce? Au prins rabla, le-au luat alea standard range, le-au luat cu vreo 30.000. Ei știu că pe durata lor de viață o să-i coste întotdeauna curentul cam atât. Raportat la carburant este întotdeauna la jumătate de preț. Da. E ca și cum ar merge pe gaz. Doar că mașina e la 30.000 și poate să ducă pe, nu știu, Uber Comfort, să ia clienții din zona mai sus care să plătească mai mult. E adevărat, dar după o exploatare de aproximativ, să zicem, nu știu, maxim 10 ani, acea mașină va deveni inutilizabilă. Dar de ce ar trebui să mai fie bună după 10 ani? Mulți dintre noi așa gândim. Noi vrem să ținem o mașină și, nu știu, 20 de ani. Cei care, repet, acum depinde în ce categorie vrem să satisfacem. Cei care își permit mașină nouă... Eu mă uit la oameni care scot mustul din investiția aia. Deci, oamenii care fac ride sharing își fac socotel foarte clare de business. Nu și iau ei Tesla că vor să-și facă clienții fericiți. Cei care și-au Tesla pe ride sharing vor să facă bani. Și au identificat o oportunitate de a face bani. Nu le dă Tesla mașinile gratis, nu le dă niciun beneficiu. Dacă au probleme de service și ei suferă ca noi. Da. Cei care și-au luat Tesla au prins Rabla Plus, le-au luat mai ieftine cu vreo 10.000, mașinile alea au costuri foarte mici de operare, sunt destul de fiabile și ei, pe durata lor de viață, o să scoată banii din ele cu profit. Deci, eu cred că este un calcul economic la mijloc. Dar minusul, într-adevăr, vine la partea de bătă. Nu vă contrazic. Perfect adevărat. Beneficiile sunt clare. Dar nu mai trebuie să mai luăm în calcul o a doua, adică când s-a dus bateria la acea Tesla sau la orice altă mașină full electrică, costurile sunt foarte mari, momentan. Așa este. Da. Deci, și atunci, ce facem peste, nu știu, 5-6 ani că mașinile astea sunt la pensie? Asta este iarăși o discuție pe care trebuie să o avem. Multă lume îmi atrage atenția. Fiecare dată când vorbesc despre mașini electrice, da, bateriile astea, când mașinile se strică, bateriile astea sunt scumpe și ajung pe câmp și poluează. Cel mai fericit scenariu este acela când tu o baterie pe care ai exploatat-o, eu știu, timp de 10 ani, un 300-500 de mii de kilometri, ai adus-o de la 100 de kWh la un 20 de kWh, te bucuri de acea baterie încă 10 ani pe un sistem fotovoltaic, deci ăsta e cel mai fericit caz. Deci tu ai luat bateria, ai reconfigurat-o, nu e deloc complicat. Nu e? Nu e deloc. Faceți așa ceva? Aș putea să fac, timpul nu-mi permite, dar colaborez cu chestia asta, pentru că știu că cererea e foarte mare. Da, timpul nu-mi permite, dar colaborez deja cu o firmă de fotovoltaice care ar putea să facă oricând. Acum mai ales de când s-a dat legea că ca prosumator trebuie să ai și baterii. S-a dat legea? Știu că era contestată. Nici nu știu dacă s-a pus în aplicare sau... Da, în sfârșit, n-am urmărit, dar nu vreau să spun informații false. Am auzit că urmează să dea sau nu știu. Ideea este în felul următor. Acea baterie de 20 de kW, care practic pe mașină nu prea mai este utilizabilă pentru că nu ai autonomie, nu mai ai nimic. La 20 de kW, nici măcar 100 de km câteodată nu mai faci. Așa. Acea baterie poate fi exploatată încă cel puțin 10 ani. Dar dați-mi un exemplu. Dacă ziceți baterie de 100 e de o Tesla Model S veche?
am zis așa, ca să fie mai ușor, de 100 de kW, adică nu neapărat... Dați-mi și niște exemple concrete, că nu o să vă loviți de ele. Care, după 8 ani de utilizare, o mașină veche de 8 ani, care sunt mașinile electrice de 8 ani de la care bateriile astea ies deja și nu mai pot fi folosite? Păi nu, ideea este în felul următor. Tu, practic, vezi că, cum am și mai zis, practic vezi că degradarea e destul de mică. Și o exploatezi, nu știu, 100.000 de kilometri, vezi 5%. Mai vezi în următorul an încă, nu știu, 5%. Și zici, ar trebui să mă mai țină. Dar la un moment dat, de la un 80% în jos, s-a dus brusc. Am înțeles asta, dar care sunt mărcile la care se întâmplă asta? La toate mărcile? Păi nu există baterii care să nu se degradeze în timp. Păi am auzit că unele țin 3000 de cicluri, astea pe litiu fier fosfat, ci că ar ține 3000 de cicluri în loc de 1000-1500 de cicluri cum aveam înainte. E adevărat și lucrul ăsta, dar nu uitați de faptul că acele cicluri țin doar dacă tu o exploatezi linear și practic nu faci abuz. Nu faci abuzul de a o ține, nu știu, permanent în soare, nu faci abuzul de... O ține tot timpul la 100%? Da, așa. Sau tot timpul prea sub 10%? Da, deci ideea este că... Deci stresul cel mai mare pentru bateriile astea, care le face să se uzeze mai repede, este... Căldura. Da, așa. Faptul că le încarci tot timpul full și le descarci tot timpul... Cu excepția litiu fier fosfat. Și acolo sunt. Și acolo? Și acolo. Dar acum, fiecare producător în parte are tot interesul să prezinte doar calitățile unor noi tehnologii. Și zice, litiu fier fosfat... Deci 20-80%. Minim 20% bateria, optim 80%, cu excepția drumurilor lungi. Oricum, orice producător o limitează. Adică chiar dacă îți dă impresia că ea e full, ea nu e full. Chiar dacă îți dă impresia că ea e goală, ea nu e goală. Păi da, îi lungești viața dacă o lași un pic mai jos. Da, dacă o limitezi tu mai mult, cu atât te ții mai mult. Deci acele cicluri de care ar fi bine să ne bucurăm cu toții într-un parcurs de, nu știu, 300.000, 500.000 de kilometri, 10 ani, acele cicluri nu prea mai... Dacă tu faci abuz și pleci după loc, vrei să-ți impresionezi prietenii și pleci cu Tesla în fiecare zi 0-100, 3 secunde, acele cicluri nu mai au... Deci dacă chiar și Elon Musk a spus. În cartea mașinii, nu știu, la un moment dat este specificat. Așa este clar. Asta nu se repeta. Da, e valabil la toți producătorii. Stresul cel mai mare pe care poate să-l aibă acea baterie este intensități mult mai mari decât capacitatea lor. Deci sprinturi, încărcare nepotrivită, temperatură ridicată. Alte probleme? Că de imersia în apă, iarăși o chestie, e un mit aici, dar trebuie să spunem și chestia asta, apă n-are cum să ajungă la ele. Nu prea. N-ai cum să le strici altfel. Da. Doar dacă le spargi, dacă străpungi carcasa metalică, care altfel e foarte puternică. Da, practic nu ajunge, dar ajunge la componentele electronice și componentele electronice au de suferit. Deci dacă mașina e inundată, clar, nu prea mai poți să mai repari. Acele componente electronice, indiferent cât de bine sunt izolate ele sau, eu știu, protejate, chiar... Să ne ajungă apa înăuntru. Chiar Toyota acum s-a, din păcate, tot am zis de bine de Toyota, trebuie să mai zic și de rău. Există acel cablaj care pleacă de la invertor către alimentarea motorului termic de pe puntea spate. La un moment dat este protejat de o mufă... Manșon? De un manșon, așa, portocaliu. Acel manșon a fost din ce în ce mai bine, cum să zic, etanșat. Dar ei nu și-au dat seama că la un moment dat, dacă există vreo șansă minimă să ajungă apă sau umiditate acolo în zona respectivă, apa aia ar fi bine să se scurgă pe undeva. Și l-au protejat mai bine, dar în același timp a ajuns apa acolo și nu prea mai se mai scurge. Și acum soluția asta la bordură este să faci gaură la acel manșon și să scurgă apa și soluția lor este vreo 6.000 de euro. Deci acel cablu costă 6.000 de euro. Și se discută, dacă dați un search pe Google, Cablegate, știe toată lumea că problema aia există la RAV4 2021 până în 2023. Deci RAV4 în momentul de față are această problemă. Este o protecție, un manșon care are interesul să protejeze acea zonă, dar care o protejează atât de mult încât umiditatea nu știu pe unde ajunge, dar nu mai este. Umiditatea intră cu aer umed și se condensează acolo. Da, probabil. E aceeași problemă la case. Da. O regulă de bază în construcții spune așa, dacă nu vrei să ai umiditate, nu dai găuri. Da. Nu? E de simplu. Da. Și de-aia diferența de o mașină electrică față de una hibrid este că una electrică, fiind și drive-by-wire, nu ai străpungeri din habitacul către exterior și atunci nu are cum să-ți intre apă în structură. Da.
Da. Deci, concluzionând, aceste tehnologii automat au avansat. Chiar și producătorii, acum am auzit ultimele știri, au zis în felul următor. Măi, e altceva când aveai o baterie la Nissan Leaf de 20 de kW și avea o perioadă în care te bucurai de ea cu o autonomie mică, dacă stăm să calculăm acum ce autonomie au mai... Dar la acea vreme era destul de bună și se degradează, să zicem, 10 kW din ea și deja nu mai... Și altceva când ai o baterie de 100 de kW care practic rezistă mai mult. Rezistă mai mult și pentru că are de unde să se degradeze, dar o stresezi mai puțin cu cât e mai mare. Da. E cumva ca la motoarele termice mari. Când trebuie să le turezi prea tare. Da, e adevărat. Nu? Da. Seamănă la chestia asta? Seamănă, da. Deci, într-un fel, puțin ciudat, bateriile seamănă cu motoarele termice. Nu, motoarele termice nu seamănă cu motoarele pe electrice, ale electrice nu seamănă cu motoarele termice, dar bateriile seamănă cu motoarele. Da. Exact cum ai zis la început. Cum le tratezi? Deci, așa le ai. Așa le ai. Deci vorbim de înserierea lor, avem tensiune. Tensiune care, nu știu, de la 200 de volți prin acel invertor, deci ea trimite curent continuu, da? Și acel invertor face posibil alimentarea unui motor trifazic. Deci pe fiecare fază ai câte deja 200 de volți. Dar când ai o baterie de 50 de amperi oră capacitate, da? Din care tu tragi 200 de amperi, adică de 4 ori capacitatea ei, da? Vorbim de acele baterii care au până în 20 de kWh. Ei, când vorbim de baterii de 100 de kW, deja ai mărit și mult și capacitatea. Dar tu cam tot cu aceleași intensități lucrezi. Adică lucrezi cu 200-300 de amperi pentru câteva secunde, că nu trebuie mai mult. Tu ca să pui mașina în mișcare să prin 100, ai nevoie de 3 secunde, da? Ei, alea 3 secunde, tu tragi poate 300-400 de amperi din acea baterie. Adică de 4-5 ori capacitatea unei baterii de 20 de kWh. Da, o întinzi prea tare. Așa. Când vorbim de o baterie de 100 de kWh, capacitatea acelei baterii poate să fie de 200-300 de amperi oră. Eu trag tot 200-300, că atât am nevoie. Dar trag odată ori capacitatea, nu mai trag de 4 ori capacitatea. Când trag de 4 ori capacitatea, deja o stresez. Mai ales că la drum lung, rare ori sărim de 30 de kW. Da. Când cerem putere dintr-un... Și atunci mărimea contează și la baterie. Da. E o chestie valoroasă de știut și mărimea contează. Dar din punct de vedere strict tehnologic, care ar trebui să fie bateriile de care să mă feresc? Care baterii sunt mai bune? Că vorbim de litiu, de multe feluri. Care sunt bateriile care credeți că sunt bune și care sunt bateriile mai păcătoase, mai stricăcioase? Fiecare producător în parte a venit cu diverse tehnologii și a vrut să impresioneze. Dar ei trebuie să și dovedească. Degeaba ei promit mult dacă n-au dovedit. Și tocmai de asta eu sunt un pic așa mai... și zic, eu mi-aș lua de la un producător care deja există pe piață de cel puțin 10 ani. Adică nu aș veni... Într-adevăr, a venit Build Your Dreams ăștia. BYD, da? Zic, frate, noi știm să facem baterii. Am vândut baterii și la Toyota, am vândut baterii și la Tesla. Da. Noi știm să facem baterii. Nu știu, mașina aia am văzut-o așa fugitiv, nu am apucat să mă usui în ea. Care Seal? BYD Seal? Da, am văzut așa, trecut pe lângă mine, nu am apucat să o studiez, să o analizez. Într-adevăr, ei poate au reușit, dar acum rămâne de dovedit. Acum, ei sunt cel mai mare vânzător de mașini electrice din lume, ca unități vândute. Da. Tesla, are cel mai vândut model, dar mașini totale electrice vândute, BYD e numărul 1, pentru că, în primul rând, sunt numărul 1 în China. Mașinile lor sunt fiabile. Am mers într-un BYD, inclusiv în Shanghai, acum câțiva 4-5 ani, și am rămas plăcut surprins. Era ca un Logan, doar că era electric și am rămas foarte plăcut surprins. Adică se poate. Există tehnologie acolo, ei sunt destul de avansați, dar ei promit multe chestii. Au arătat baterie pe sodiu pentru industrial, pe partea de litiu s-a avansat destul de mult. Rămâne litiu viitorul, din ce vedeți noastră în atelier. Toată lumea face variații pe aceeași temă. Nu toată lumea până la urmă lucrează pe litiu, dar sunt diferite moduri de a împacheta litiu ăsta. Da, depinde de fiecare producător. Acum și aceste resurse, nu știu, nichel, mangan, cobalt, că asta e altă discuție, ne ducem către alt. Ascultam la un moment dat, mi-am luat un CD din ăsta de cât de mult a evoluat această baterie. John Goodenough sau cam așa, e unul dintre pionierii care au spus, da mă, noi putem să facem bateria asta să o facem din ce în ce mai bună. Acum rămâne de văzut. Nu este o tehnologie atât... este o tehnologie care deja a dovedit și
faptul că nu mai este atât de riscant să folosim, că litiul ăsta nu prea a fost folosit până la un moment dat, că era destul de foarte sensibil. inflamabil. Da, dar vedem din ce în ce mai mult că nu mai sunt aceste probleme, nu știu. Foarte rar se întâmplă cazurile. Dar litiul rămâne singura opțiune serioasă. da, pentru că ce e baterie cu densitatea cea mai bună. Densitatea mai mare de energie per volum o am totuși la hidrogen. Da, acolo până la urma urmei, că și Toyota a zis, domnule, noi putem să facem mașini pe hidrogen, dar acel hidrogen în primă fază nu e ars, se folosește de o pilă de combustie. Că au zis ei la un moment dat că arderea hidrogenului e ineficientă. Până la urma urmei, acum mai nou, de vreo un an și ceva, doi, tot aud la știri că Toyota vrea să dezvolte un motor care până la urmă să ardă acel hidrogen. Adică Nu se pot hotărî ce fac. Da, deci asta cu pila de combustie iar e o chestie destul de ingenioasă și destul de bună, dar acum vom vedea. Eu zic că ăștia 2035 cu mașini electrice o să dispară. Deci producătorii deja încep să se reorienteze. Adică prima dată s-a spus în Europa că în 2035 vor produce doar mașini electrice. Uh-huh. Eu zic că nu se va ajunge. Mercedes, Audi, Volkswagen trag deja înapoi. Da, păi tocmai asta zic. De ce? Trag înapoi pentru că probabil sunt și anumite interese. Eu, spre exemplu, zic că vor evolua foarte mult sau deja au evoluat, dar costurile destul de mari la combustibili sintetici. Adică eu acolo văd viitor. Eu văd Dar de ce combustibil sintetic? De ce nu în continuare litiu sau de ce nu hidrogen? Eu zic că mașina electrică sau mașina pe hidrogen nu va satisface piața la nivel global. Adică n-ai cum să impui anumitor consumatori să cumpărați de acum numai mașini electrice sau numai mașini pe hidrogen. Mie mi-e imposibil să cred. Din punctul de vedere al afacerii pe care eu încerc să o dezvolt cât mai mult, aș spune, da, domnule, doar bateriile sunt viitor. Nu, eu zic că nu. Da, să știți că eu n-am prieteni care își fac lumină în casă cu lumânări. Toată lumea pe becuri. Da. LED-uri. Da. Nu mai e nimeni pe o paiț. Da, e adevărat și lucrul ăsta, dar, repet, eu zic că vor exista diverse tehnologii care sunt deja existente, dar la stadiu de proiect, așa, care vor apărea pe piață la momentul când petrolierii vor decide că trebuie să mai piardă și ei. Asta nu se va întâmpla niciodată. Da. Oamenii ăștia din zona petrolieră nu se vor opri niciodată. Pentru că sunt foarte mulți bani acolo și atunci pe mine mă interesează ce este benefic pentru mine, consumatorul. Eu am vrut să nu fiu dependent de prețurile la carburanți. Când mi-am luat o mașină electrică, benzina era mult mai ieftină și gazul era atât de ieftin că râdeau vecinii de mine că nu m-am branșat. Și când au venit facturile alea mari cu 2 ani, hai să zicem că eu n-am râs de ei, dar am zis, eu mi-am scos banii pe investiție, eu mi-am scos banii pe fotovoltaice, voi veți plăti în continuare la gaze, dar vedeți voi ce faceți. Poate e mai bine, poate e mai bună decizia voastră pe termen lung. Însă, nu cred că ar trebui să ne bazăm ca la un moment dat industria petrolului să ne elibereze. Ar trebui să ne uităm cu adevărat la ce este bine pentru noi, pentru că este mai scump în momentul ăsta și fiabilitatea este mai slabă la ce este termic. Adevărat. Adică trebuie să spunem neajunsurile mașini electrice, dar trebuie să le spunem și ale tabere adverse. În același timp... să te dai pe benzină și motorină costă mai mult decât la electric. Da. Ați discutat că vedem din ce în ce mai multe mașini electrice sau, eu știu, Tesla, așa, pe ride sharing. Dar, în același timp, ne ducem în Tokyo, da? Și vedem că acele black cab-uri, renumite și în Londra și asta, acele black cab-uri pleacă cu un motor termic din fabrică pe benzină, din fabrică echipat cu GPL. De ce japonezii care vorba aia, pentru comunitatea lor au făcut asta, pentru costul mic pe care îl zic ei că îl au cu un astfel de GPL sau așa, se regăsește adică are de câștigat și acel posesor, da, și acea firmă și acea companie, dar și... În Londra este plin de hibride, iarăși. Da. La fel cum în Amsterdam e plin de Tesla pe taxi. Da. Orașe și orașe cu strategii diferite. Eu văd că, spre exemplu, la noi, oamenii care fac astfel de business se duc către astfel de variante. Am mai mers cu o doamnă într-o noapte, când veneam de la aeroport, care avea tot așa un hibrid. Și îmi zicea că și-a făcut toate socotelele și pentru ei era o chestie potrivită.
undeva, într-un fel sau altul, se potrivește electricul, dar nu la toată lumea. Motorul termic însă, pur termic, mie mi se pare că e pierzător. Câtă vreme prețurile carburanților nu vor mai reveni la 3 lei. N-ai cum să mai faci, să aibă sens într-o lume în care poți să-mi pun fotovoltaice și să merg gratis. Plus că fiabilitatea la benzină și motorină nu mai e legendară. Toată lumea a pus motoare mici, se uzează mai tare. Dar, din nou, dăm deoparte mașinile astea că le știm. În afară de cei care vor neapărat să-și iau un V8, să sune frumos, o mașină sport pe benzină, ca să-și facă o plăcere, pe ea mai înțeleg. Că sunt frumoase mașinile alea, sună interesant, își permit costul. Pe mine mă interesează dacă mă uit în viitor, cineva care face o mică navetă, se învârte prin oraș, are o familie, vrea să-și optimizeze costul total de deținere, la ce fel de tehnologie ar trebui să se uite? Pentru că multă lume stă de pe margine și se uite și se gândește mi-aș mai lua o dată benzină sau motor, nici mai vedem cu ce mai ies ăștia. Că tot timpul auzim că mai iese ceva sau poate o să vină ceva miraculos anul viitor. Acel miraculos nu va fi cost zero. Deci acel miracol care va apărea mai devreme sau mai târziu, care îl așteptăm cu toții, noi trăim cu impresia când vedem o astfel de știre, au scos ăștia, nu știu, baterie care nu se strică niciodată și nu știu. Aia nu-i cost zero. Acea tehnologie trebuie plătită. Da. Deci în primul rând o plătesc ca achiziție și în al doilea rând, chiar dacă nu se strică niciodată, plătesc un cost imens la achiziție. Pentru că în momentul de față, chiar dacă probabil mulți dintre noi nu conștientizăm acest lucru, în momentul de față există baterii care sunt mult mai fiabile, mult mai potente decât ceea ce avem noi pe piață. Există. De ce nu se regăsesc ele pe mașini? V-ați spus întrebarea? Sunt scumpe. Sunt foarte, foarte scumpe. Sunt foarte, foarte Eu mi-am scumpe. aminte când Porsche testa pentru mașinile de curse să înlocuiască bateriile de 12 volți pe plumb acid pe litiu. Da. Și erau atât. Da. Deci acele tehnologii există, dar nimeni nu este dispus să dea pe vrei să-ți iei nu știu ce, adică nu nimeni. Sunt oameni potenți financiar care ar fi dispuși să dea și, nu știu, 300.000, 500.000 de euro pe o mașină. Dar dacă tu faci acea mașină prin prisma faptului că îi pui ultima tehnologie de baterie, o baterie care ține un infinit, nu știu, ține 20-30 de ani. Dar pe cine ți interesează să te exploateze acea mașină 30 de ani? Ok. Adică nimeni nu prea ar fi dispus să plătească un cost mult mai ridicat pe o mașină la care tu practic nu te bucuri de... Deci este și un dans din ăsta între care e costul, că degeaba faci cea mai avansată tehnologie, pentru că, într-adevăr, există baterii care se folosesc și în spațiu, se folosesc în chestii speciale, aplicații speciale, ba chiar în ultimul an am văzut în sfârșit baterii care pot ține un avion în aer mai mult de o oră, ca până acum. Nu știu ce model de Range fac cu paranteze, da? Range? Range Rover, da? Ok. Așa. Nu mai știu exact ce model, că nu sunt fan acelui model, pentru că nu m-am lovit. Și este o baterie foarte complexă. Am avut ocazia să o văd, m-am uitat, am verificat, am făcut câteva teste rapide. La fel și testele rapide, mulți le înțeleg ca sigure. Nu, un test rapid nu îți, practic... Ce înseamnă un test? Din ce faceți noastră? Ce înseamnă un test rapid? Un test rapid îți dă așa o idee, cam despre ce e vorba. Despre ce e vorba, ce? Adică să faci câteva teste rapide să-ți dai seama cam cât de potentă acea baterie sau eu știu ce viață mai are. Nu, un test rapid care îl faci, eu știu, într-o oră, maxim 2, rapid cu ghilimele de rigoare, să-ți ia așa, nu-i concludent. Așa. Deci am făcut un test rapid la acea baterie, am văzut despre ce e vorba. Acea baterie cu ghilimele de rigoare e doar 30.000 de euro la acel range. E o mașină care probabil nu o să vândă cu peste 100.000, 150.000. 30.000 de euro. Deci o baterie care are 1 kW ceva, maxim 2. 2 kW, nu? Da, așa, da. 30.000 de euro. Sunt clienți care m-au sunat și că Ștefani, cum o reparăm? Zic, nici nu m-am apucat, nici mi-am bătut capul. Că mai sunt și oameni absurzi care trăiesc cu impresia că ți-au adus bateria, tu obligatoriu trebuie să o repari și obligatoriu, chiar dacă bateria costă 30.000 de euro, eu fac rost de niște componente care costă 5 euro. Da, 5 euro. Și repari o baterie miraculos și bravo, Ștefane, ai reparat o baterie 30.000 de euro. Nu mi-am bătut capul cu acea baterie. Au fost câteva cazuri. Deci, în termen de o lună de zile, cred că m-au sunat 5 clienți care și-au pasat mașina de la unul la altul. Aceeași mașină. Nu cred. Da. Și-au pasat mașina de la unul la altul pentru că, din păcate, nu numai în România, nu vrem noi să fim cei păcăliți. Adică dăm păcăleala mai departe. Dar nu e o variantă mai bună să scapă de bateria, să meargă doar termic? Trebuie să schimb motorul termic și cutia cu totul.
Aia e problema, așa. că- Și m-a sunat și cu domnule, ce să facem cu asta? Sunt clienți care au fost încă acoperiți de garanție și nu trebuiau să suporte acel 30.000 de euro. Sunt clienți care au zis, da, domnule, eu dau 30.000 de euro. Acel producător de baterii nu mai există. Deci Range a zis, Dar ce generație de range e ăla la care producătorul nu mai există? Ce fac producătorii ăsta care nu-ți poate oferi piese? nu știu dacă mi s-a zis o minciună, eu zic ce mi s-a zis. Unul dintre acei posesori care m-au sunat și mi-au zis, băi Ștefani, eu sunt dispus să dau banii aia, uite, în primul rând sunt acoperit de garanție. Și am zis la un moment dat, bă, nu mi-o dați pe garanție, eu vreau să cumpăr acea baterie. Cei de la reprezentanță de la Range le-au zis, nu mai există producător, a dat faliment. Dar ce an? Din ce ani așa? 2016, adică nu e chiar veche, 2017, nu mai țin minte exact. Faceți-mi un top al mașinilor cele mai stricăcioase care vin la noastră. Păi, În afară de range. Vine des, range-ul ăla se tot învârte, nu? În jurul serviciului. nu, acel e un exemplu, vă dați seama, cu 30.000 de euro ți iei baterie de Tesla, adică Tesla care are o capacitate mult mai mare. Adică vorbim, eu bateria am luat-o, nu știu cât avea cred că vreo 30 de kilograme. Am luat-o pur și simplu așa. Am luat-o, am pus-o pe bancul de lucru, m-am uitat la ea, 30.000 de euro. Iau de aici că nu mă apuc de ea, pentru că sunt clienți absurzi care zic, băi, tu mi-ai stricat-o mai tare. Acum dăm baterie, 30.000 de euro. Ați înțeles? Și nu mi-am bătut capul cu ea. Și într-adevăr și-a bătut cineva capul, în momentul de față în Europa, este în Grecia, un atelier care repară acea baterie. Dar nu repară celule sau ceva, că eu m-am uitat la celule. Acolo e problema de electronică. Deci ori invertorul sau convertorul care face parte din acel ansamblu, de cele mai multe ori invertorul sau convertorul se regăsește în acea carcasă. Reputația de fiabilitate de la Range Rover se păstrează. Da, pentru că în anumite situații, spre exemplu în Marea Britanie, furnizorii ăștia de asigurări, de asta nu mai sunt dispuși să mai facă cascul la Range. Păi da, nu știți de ce. Nu e doar de asta. Nu se mai face cascul la Range pentru că sunt cele mai furate. Da. Cheile sunt nesigure. Se sparge foarte ușor criptarea cheilor. Da. Așa. Altceva, ce vă mai bine în serviciu? Ziceți-mi. Vreți să vă spun cea mai proastă mașină electrică sau cea mai proastă mașină hibrid sau cea mai... De cele mai multe ori mașini electrice nu ajung pentru că sunt prea tinere să fie ieșite din garanție. Ok. Adică, dacă vorbim... Nu ocoliți întrebarea. Ziceți-mi care vin. Deci au fost cazuri de Nissan Leaf, pentru că sunt practic cele mai bătrâni. Așa. Dar asta nu înseamnă că e o mașină... Generația întâia sau a doua? Generația și a întâia și a doua. Au fost cazuri, dar asta nu înseamnă că acea mașină nu e fiabilă. Okay. S-a stricat pentru că e veche. Și cele mai uzate. Da, sunt cele mai multe și cele mai vechi. Dar, e de vină sistemul ăla de răcire pe aer de pe ele sau altceva? Da și nu. Și acel sistem. Ei au considerat că la acea vreme n-avea de ce să se folosească de un sistem complex și mă bucur că am vorbit de bateria asta de Range, pentru că această baterie de Range, chiar dacă cu ghilimele de rigoare nu avea nevoie de o răcire atât de performantă, e prima baterie după un hibrid normal, mai vechi, ca să zic așa, nu vorbim de astea generații mai noi, așa, care am văzut o curăcire în asta performantă, cu lichid. Okay. Așa. Bun. Și Leaf. chiar dacă are răcirea aia, uite că la urmă s-a stricat. Nissan Leaf pentru probleme de tensiune la bateria mare. Da, de cele mai multe ori ne confruntăm, deci în 80% din activitate, poate chiar și 90% din activitate, ne confruntăm cu problemele mașinilor hibrid care sunt destul de vechi în comparație cu cele electrice care au apărut de prin 2000, când a apărut primul Nissan Leaf, deja 2010, 2012. Da, mai mult de 10 ani. Da. Ok, și atunci reparați cel mai des baterii de hibrid sau sisteme hibrid pentru că mașina aia fără bateria aia nu poate porni motorul electric și fără motor electric nu poate funcționa motorul termic. Da. Ele merg doar împreună. Mulți mă întreabă, că domnule, am văzut că e bateria scumpă. Scoatem baterie. Scoatem, nu se poate. Nu se poate. Asta e și problema. Că dacă ți iei hibrid, trebuie să meargă amândouă. Da. Nu poți să alegi una sau alta. Da. Să meargă amândouă. Da. Bun, în afară de Leaf. Deci cele mai vechi care au apărut, Nissan Leaf și Renault Zoe, da. De cele mai multe ori acești posesori de mașini sunt descurajați de prețul destul de ridicat și a reparației, de cele mai multe ori în înlocuire când prea ai ce să repari, așa, și renunță la idei. Deci Câte o baterie de Nissan Leaf? Păi, nouă nici nu prea am fost curios, că nu vrea nimeni, nu vrea nouă, dar un SH bun pleacă de la 5.000 de euro în sus. De 40 sau de 20? În funcție de situații. Hai să zic aia de 20
vreo 5.000 de euro și aia de 40 cel puțin 10.000. Jumate din prețul ei. Da. Jumate din valoarea mașinii, bateria la mâna a doua. Da. Dacă o găsești. Și am fost în situația în care am zis, domnule, eu ca să nu creadă cineva că, domnule, fac eu comisioane de 1000% sau ceva de genul, cumpărați-vă dumneavoastră bateria, vă dau eu furnizorul de unde să o luați și noi vă ajutăm cu montajul. Pentru că ele sunt atât de scumpe încât nu vreau eu să dau impresia că eu am luat-o cu 100 de euro și o vând cu 10.000. Dar atunci când reușiți să reparați baterii de hibrid, cum o faceți? Ce reparați la ele? La hibrid e mult mai simplu să repari. Ce anume? Ce reparați? La hibrid e mult mai simplu pentru că e o baterie mult mai mică, care implică niște teste care se pot face în câteva zile, spre deosebire de niște teste. Ce testați dumneavoastră la ea? Că sunt chestii destul de simple. Altfel. Fiecare celulă în parte. Să măsurați fiecare celulă. Da. Să faci analiză pe ele. Deci nu e doar o măsurătoare. Principala caracteristică a unei baterii e capacitatea. Deci eu dacă îi măsur capacitatea, îmi dau seama de stadiul ei de degradare. Mai sunt și alți factori. Adică o încărcați la 100% și vedeți câtă capacitate păstrează. Da. Dar mai sunt și alți factori. Nu știu, îi testez o rezistență internă, îi testez o autodescărcare. Dar astea sunt minore. Dacă capacitatea este dezastruos de mică, deja eu practic nu mai pot să mai folosesc bateria. Documentându-mă pentru chestia asta, am încercat să înțeleg cum se uzează bateriile și din ce am înțeles, în realitate, uzura din ele este o chestie chimică, că se cristalizează litiu din ele. Se creează o structură cristalină și ajunge să facă scurt între anod și catod. E adevărat? Da. Și ăsta e unul din aspecte, da. Dar nu numai din cauza asta. Și datorită unor zicuri, acel electrolit care practic... Electrolitul ajunge să solidifice, înțeleg. Da. Se cristalizează și dacă ai putea să intri cumva acolo în el... Să injectezi electrolit, da, ai putea să-i redai o viață, dar nu... Sunt niște riscuri pe care nimeni nu vrea să-și le asume. Corect, că e litiu pentru și poate să ia foc. Da. Dar mă gândeam acum dacă poate am putea folosi, poate vă dau o idee SF, nu știu, acum aberez. Da. Dacă ai piatră la rinichi, te duci la doctor și te bombardează cu ultrasunete acolo, să spargă piatra. Cum ar fi să le bombardăm cu ultrasunete și să spargem cristalizarea? Am citit câteva știri care tot așa mi se par mie SF-ul, dar nu, în momentul de față bateriile care au o capacitate foarte mică nu mai pot fi reparate. Clar. Și să nu se confunde ideea, mă repet, e altceva când avem o mașină care nu are decât 20.000 de kilometri și eu știu, în primii ani de exploatare și ghinion s-a stricat una dintre celule. Și băi, da, chiar așa puțin ține o baterie, 20.000 sau eu știu 3 ani? Nu. Acea baterie a plecat cu un oarecare handicap din fabrică. Sau mai bine zis, acea celulă. Se schimbă doar acea celulă, pentru că celelalte sunt... Și puteți face asta? Se pot face și lucrurile astea, dar cele mai multe ori aceste intervenții se fac de producători pentru că sunt acoperite de garanție. De garanție. Da. Ok, dar știu că dumneavoastră, ca să puteți face intervenții, ați investit destul de mult în echipamente ca să puteți măsura aceste celule independent, nu? În momentul de față... De fapt, asta e partea scumpă și complicată. Da. În momentul de față ne putem lăuda că suntem singuri din România și nu știu dacă există cineva să comenteze acolo la comentarii sau asta, să mă contrazică, care putem măsura la nivel profesional, adică cu acuratețe maximă, și celulele care se regăsesc pe baterii de pe mașini plug-in hibrid sau full electrice. În momentul de față, cei care mă concurează au anumite echipamente care își fac și acele echipamente treaba într-o oarecare măsură, dar pot măsura capacități mici. Da. Adică, eu îmi doresc să mai aveți multă concurență pentru că e nevoie de mai mulți oameni pricepuți în piață. Și eu îmi doresc să am concurență. N-aș vrea să bat drumul până la Galați, dacă am nevoie. Nu. Și eu îmi doresc să am concurență pentru că mi-am dat seama că concurența până la un anumit punct mă ajută. Și pe mine concurența mă ajută. Toți. Da. În apropiere de final, aș mai vrea să mai aflu câteva lucruri rapid. Scot greu asta noastră. Ce mașini se mai strică? Ce mașini stricăcioase mai vin? Eu dacă nu vreau să denigrez europenii, dar eu, spre exemplu, mașină electrică sau hibrid sau asta, nu mi-aș lua o mașină europeană. Pentru că încă nu le fac bine. Nu. Deci nu le fac bine și sunt și costuri mult mai ridicate. Te sperii, adică dacă auzi cât costă o baterie de BMW sau la Mercedes, nu-ți mai cumperi în viața ta BMW sau Mercedes hibrid, plug-in sau eu știu full electric. Și nu vreau să zic că Mercedes sau BMW nu fac mașini bune. Da. Și un prieten de-a meu mi-a sunat zilele trecute, domnule Ștefan, vreau să-mi iau BMW.
ia-ți tată BMW, dar nu Dar fii pregătit pentru costuri. Da. Pe mine mă uimește cum oamenii spun, când văd știri de genul ăsta, cum a fost o știre recent, că Volkswagen a hotărât să închidă o fabrică unde se produceau modele Audi la Bruxelles. Ok, dar cum fac eu atunci să înțeleg ce se întâmplă dacă mă uit la Volvo, care a anunțat profit record? Pentru că a electrificat jumătate din ce vinde. Da. Sau Tesla, care a avut niște rezultate de vânzări foarte bune. I-a scăzut un pic profitabilitatea, dar vinde totuși foarte bine, care marjă mare din care să taie. Da. Adică BYD, iarăși, este un player foarte puternic. Sunt companii electrice care fac, produc și vând foarte bine și mărcile astea europene care nu ajung din urmă și au costuri foarte mari și își sperie clienții și atunci vin și le spun în reprezentanță că dacă te duci acum într-o reprezentanță de la noi, camera ascunsă, și zici, aș vrea mașina aia electrică. Sigur, hai să vă arăt. Da, uitați, am o promoție acum la asta, 3 diesel. Da, nu. Da. O știți pe asta, nu? Nu știu ce să zic, da. Ideea este în felul următor, repet, pentru unii dintre noi, cei nici n-au apucat să experimenteze senzația. Când te sui într-o mașină electrică, nu știu, parcă nu-ți mai vii să mă ții altceva după aia. E valabil și la case. Am avut pe cineva care a venit în vizită și când a intrat așa în casă, la casa veche unde renovez acum o casă și zice, băi, de pe internet așa, nu înțelegeam eu care e faza, dar acum când am intrat aici așa am simțit, acum înțeleg. De foarte multe ori trebuie să te urci într-o astfel de mașină înainte să-ți dai cu părerea ca să simți tu. Da. Până când o să ajungă toată lumea să se dea cu una din asta, o să mai punem steluțe pe la butoane prin ride sharing cum fac șoferii. Și e destul de dureros vestea asta pe care o spun acum, sau informația asta pe care o spun. De cele mai multe ori, după un rulaj de 200, 300, 500 de mii de kilometri la mașină full electrică, tu te poți bucura de bateria doar într-un sistem fotovoltaic. Dar să te bucuri în continuare, să zici că e bateria aia și o pui pe altă mașină sau... Nu prea mai... Deci bateria s-a uzat, nu prea mai poate fi reparată. Da. Îți trebuie altă baterie și altă baterie este un cost destul de mare. Și ca să măsori fiecare, să faci analiză pe fiecare celulă, când vorbim despre 300 de celule, 500 de celule, durează și ca timp, foarte mult timp. În momentul de față nu există firmă care să aibă echipamente potente, profesionale și să aibă și timpul disponibil să măsoare o astfel sau să facă analiză pe o astfel de baterie o lună de zile. Dar dacă ar fi mai mulți ca dumneavoastră, ar fi mai multe mașini de măsură de genul ăsta și am reparat mai multe baterii mari. E adevărat, dar costurile sunt... Eu până acum, în momentul de față... De ce costă atât de mult? Astfel de echipamente? De unde le aduceți? Canadienii fac, americanii fac... Deci cam ăștia sunt lideri mondiali. Spre exemplu, lider mondial în testarea bateriilor e Cadex. Ei au și site-ul la baterieuniversity.com. Adică acolo există foarte multă informație la îndemâna oricui, gratis, doar la un click distanță. Vrei să studiezi despre baterii? baterieuniversity.com. Simplu. Dar, repet, echipamentele sunt foarte scumpe. Și în momentul de față, repet, chiar dacă am concurenți care mă concurează destul de bine la mașini hibride și probabil fac o treabă destul de bună, nu pot să-i critic, ei având servisuri, eu m-am concentrat doar pe baterii. Eu colaborez cu servisuri. Deci în privința montajului sau demontajului acelei baterii, ori vin în București, ori vin clienții la Galați și colaborez cu servisuri acolo unde se desfășoară practic montajul, demontaj. Eu doar practic încerc să repar bateria unde pot să o repar, dar de cele mai multe ori la full electric nu prea ai ce să repari. Adică la full electric repar doar în cazul în care s-a întâmplat o defecțiune foarte prematură. Atunci când vorbim de un rulaj foarte mic, vorbim de câțiva ani de exploatare și atunci repar pentru că știi că a aplicat o celulă cu un handicap și ai schimbat celulă. Dar după un rulaj de 2, 300, 500 de mii, la bateria aia te bucuri de ea într-un sistem fotovoltaic și atâta. Am înțeles asta. Așa. La hibrid mai poți repara. Ne apropiem de final. Ultima întrebare. Da. Cum arată deșeurile de pe urma muncii noastre? Ce ajunge la gunoi? Pentru că unul dintre miturile în legătură cu mașinile astea electrice este că bateriile alea defecte, care nu mai pot fi folosite, ajung la gunoi și poluează planeta. Cum arată deșeurile noastre? Eu în primul rând nu prea arunc. Deci cel puțin ești obligat să reciclezi. Da? Dar cel puțin la hibrid încerc să salvez cât de mult posibil. Pentru că sunt oameni care fac rulaje de 5-10 mii de kilometri pe an, sunt oameni care fac rulaje de 50.000 taximetriști pe an. Și zic în felul următor, vrei baterie, faci taximetrie, ia-ți baterie nouă pentru că aia ăla scoate cel mai bun raport calitate-preț pentru tine cu rulajul respectiv. Pentru cel care face 10.000 pe an, salvezi o baterie care a fost deja rulată pe taximetrie și din 5 baterii fac una. Și nu prea arunc. Și celulele defecte ce faceți cu ele? Alea trebuie să obligatoriu reciclate.
Unde se reciclează? Avem reciclare în România pentru ele? În momentul de față sunt câteva centre de reciclare, dar nu sunt în fiecare oraș, adică sunt, nu știu, nu vreau să mint acum sau să dau o informație eronată, dar sunt câteva în toată țara care reciclează pe bune aceste baterii. De litiu. Nu neapărat de litiu, orice baterii, indiferent de chimia ei, tu poți să le duci la un centru din ăsta normal, din orașul tău respectiv. Că ați văzut, și la, nu știu, Kaufland sau asta, bateriile astea mici, le poți trimite acolo la reciclare. Dar ca să reciclezi pe bune, trebuie să ai un contract cu un astfel de... Deci avem și în România care reciclează baterii de litiu. Pentru că din câte am auzit eu, sunt bateriile uzate, sunt destul de vânate la reciclare, că electrolitul din ele poate fi refolosit. Cel mai probabil. N-am studiat atât de adânc situația asta pentru că, repet, nu prea am ce să reciclez. Dar o să vină valul ăla de deșeuri de care spun, da, nu azi, dar o să vină într-o zi și o să vedeți că o să ne năpădească ăștia de deșeuri. Cine este atât de naiv încât exploatează o baterie timp de 10, 15, 20 de ani, nu știu, la o fulă electrică și din aia 100 de kW au mai rămas 20 sau din aia 20 au mai rămas 2 și 2 kW au o valoare pentru o casă în asta simplă în care, nu știu, undeva pe munte, unde n-ai sursă de energie, aia 2 kW își fac treaba, câteva becuri, câteva LED-uri. Adică nu prea e nimeni atât de naiv să reciclezi o astfel de baterie încât când tu știi... Reciclarea ca reciclarea, dar ajunge vreo baterie la gunoi? De foarte puține ori. Cel puțin acum momentan. În viitorul mai îndepărtat vor ajunge, pentru că vor fi din ce în ce mai multe mașini electrice și nu toți probabil avem timp sau eu știu, putem să le reutilizăm într-un sistem fotovoltaic. Și atunci vor mai ajunge mai multe baterii. Dar în momentul de față, eu tot ce am avut pe litiu am revândut în sistem fotovoltaic. Cam câte baterii v-au trecut prin mână până acum? Păi chiar și eu folosesc. O baterie de Jaguar E-Peace de 13 kW, o folosesc la sistemul meu fotovoltaic. De toate, cam câte mașini ați reparat până acum? Ca să am un ordine de mărime, să înțeleg. De ordinul miilor. Sunteți deja veteran, într-o piață tânără. Da, păi am fost cam printre primii care am început și acum sunt, repet, în comentarii poate nu-i cunosc eu, poate nu-mi cunosc destul de bine concurență. Dacă este cineva în țară, în momentul de față, care măsoară sau face analiză pe o baterie de capacitate, nu știu, de peste 100 de ampere oră, care de cele mai multe ori se regăsesc pe mașini full electrice, generație mai nouă, dacă este cineva care are echipamentele astea, să scrie în comentarii. Da, nu, eu am și poate tu n-ai aflat de mine. Doamne ajută, poate să fie mai mulți. Să dea Dumnezeu, dar eu până acum, în momentul de față, e o investiție de 300.000, pentru 300.000 de euro. 300.000 de euro. Da. Pentru unii dintre noi e o sumă mai mare. Pentru unii dintre noi sunt și oameni. Cât costă o diagnoză din asta? La o baterie de asta de hibrid de pe la 300-400 de euro în sus. Și la full? La full electric deja muncești o lună la o baterie de asta. Serios? Da, vă zic sincer, deci asta e cel mai dureros. Atunci nu vin așa preventiv, vin doar dacă îmi dau de greu la noastră. Păi nu. Bine, dacă sunt în garanție, la full nu electric, contează. de cele mai multe ori diagnoza te ajută să nu mai dai bateria jos. Adică tu din diagnoză poți să-ți dai seama fără să mai muncești o lună. Bine. Dar ca să închei, dacă se poate sau dacă cineva este disponibil să facă o investiție uriașă de milioane de euro, tu reduci acel timp foarte mult. Adică dacă eu aș investi acum 1.000.000 de euro în echipamente, eu măsor o baterie de Tesla în 5 zile. Așa, putea firul. Tot e mult că poate cineva vrea să vină la o diagnoză rapidă și să plece mai departe. Diagnoza rapidă se poate face din softul mașinii. Din softul mașinii, da. Bine, domnul Tiran, mulțumesc. Mi-a părut bine și... V-a plăcut, nu? Da, foarte mult. Eu sper că le-a plăcut oamenilor care s-au uitat. Dacă ați auzit ceva valoros aici, ceva folositor, dați un like, un share, abonați-vă dacă n-ați făcut-o deja și dacă aveți întrebări pentru domnul Tiran, puneți-le mai jos sau căutați-l, vă las un link în descriere ca să vedeți, pentru că e și dânsul creator. Mai postează din când în când pe canalul de YouTube. Nu? Sau pe blog? Nu, postez cel mai mult pe blog, pe pagina Pe mea. blog. Pe blog. Acolo, deci pentru cei care sunt, nu știu, avizi de informații de genul ăsta și poate n-au experimentat niciodată mașină hibrid sau mașină electrică și vor să afle anumite informații, 99% din acele articole sunt practic copiate din surse externe, din Statele Unite sau, Marea Britanie sau traduse pentru publicul nostru. Okay. Pentru publicul nostru. Deci informațiile alea pur și simplu nu le scot eu. Da. Sunt
Mă abțin cu greu să vă mai pun încă o întrebare și gata. Și cu asta închei. Următoarea mașină ce o să fie? Cel mai probabil un full electric, dar repet, în momentul de față, ca lider eu văd Tesla și cu Nissan. Chiar dacă Nissan a pierdut teren față de Kia, Hyundai și nu știu, a pierdut teren, dar Nissan este destul de, cum să zic, și potentă, dar a și dovedit că a îmbunătățit. Da. Sunt tare curios când o să vă vină pe mână BYD, când o să vă vină, poate, nu știu ce, Zeekr, MG și toate brandurile astea chinezești. După ce le mai vedeți, poate mai vorbim și despre ele. Da, e adevărat. Au și alea mici lipsuri. Adică, cu siguranță o să le aflăm. Da. Că mai sunt o grămadă de branduri. La noi sunt destul de puține. Norvegienii cred că le-au văzut pe toate, dar la noi abia acum începe valul ăsta și încercăm să învățăm. Așadar, încă o dată, dacă ai văzut această ediție și ai rămas puțin surprins, am încercat să vedem și părțile mai puțin bune, mai puțin frumoase, mai puțin fascinante ale mașinilor electrice, ca să le înțelegem așa cum sunt, cu bune și cu rele. Una peste alta însă, după cum ați auzit, tindem către mașinile astea, dar nu sunt toate bune. Gata, ne-am lungit destul de mult. Încă o dată sper că v-a plăcut. Dacă nu ați făcut-o deja, încă o dată insist să vă abonați, pentru că doar jumătate din cei care se uită la aceste clipuri au apăsat pe butonul subscribe. Și mai puțin sunt cei care sunt membri plătitori și ne susțin în fiecare lună. Pentru voi facem genul acesta de content care să fie în folosul vostru, nu în folosul brandurilor despre care am vorbit noi aici. Ne gândim în primul rând la voi. Dar până data viitoare să vă fie numai bine.